Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So no way. There ain't so no way. There ain't so no way. There ain't so no way. Oh, da, boom baby, suntem live seara de Crypto, episodul 36 din sezonul 7, magie, vrăjitorie. În acest live avem o întrebare foarte, foarte importantă. S-a terminat bull marketul sau nu s-a terminat? Vom diseca din toate punctele de vedere. Nu ca voi, să zicem așa, să luați lucrurile ca sfat financiar, ci
să priviți o idee din ambele perspective, și a celor care cred că s-a terminat bull marketul și a celor care nu cred că s-a terminat bull marketul, și o să vă zic și opinia mea. Desigur pot să greșesc și am zis asta de multe ori, voi trebuie să vă bazați pe voi și să luați informația cum considerați voi. Părerea mea, și vă zic direct, nu cred că s-a terminat, de asta scrie și în titlu. Și o să vă spun și de ce, dar o să ne uităm și în partea cealaltă, adică ce cred și cei care spun că s-a terminat, care clar sunt mai puțini decât cei care cred că va continua, nu-i așa? Și asta e o chestie negativă, deoarece de cele mai multe ori cei care sunt majoritari nu au dreptate. Dar o să facem analiză, o să scoatem de la naftalină acele desene pe care le facem în Paint și o să zicem de ce da, de ce nu, ok? Și o să putem să vedem care sunt lucrurile pozitive și care sunt lucrurile negative pentru acest bull market și de ce cred eu că nu s-a terminat și încă putem vedea urcări. Dacă vi se pare interesant ce vedeți în acest live, o să dureze aproximativ 2 ore. O să terminăm înainte să înceapă, desigur, meciul dintre Anglia și Olanda. Eu țin cu Olanda, Anglia nu mi-a plăcut cum joacă, cu toate că, dacă vă amintiți, v-am zis că ei vor câștiga campionatul european la început, când m-a întrebat cineva. Sper să nu, sper să-i bată Olanda și să treacă în finală cu Spania, unde Spania probabil îi va măcelări pe olandezi după cum au jucat ieri. Dar e foarte important, mai ales momentul ăsta din piață, în care pare că Germania tot vinde Bitcoin, dar nu mai au atât de mult, mai au doar vreo 800 de milioane de dolari în Bitcoin. Față de 2,2 miliarde cât aveau în trecut, pare că pe zi ce trece, cu cât vând mai mult, cu atât nu mai au Bitcoinul respectiv. Ethereum îmi pare că face un bounce 3123, probabil ceva știri așa de la Insider că ar urma acel ETF în următoarea săptămână, adică săptămâna viitoare ar putea fi săptămâna în care în sfârșit vom vedea acel S1 aprobat și începerea tranzacționării. Vorbim și despre asta, deoarece este un punct important pentru continuarea bull marketului sau finalul bull marketului. Și e foarte important dacă bull marketul va continua, în ce fel va continua, deoarece și acolo am anumite opinii, ce se va întâmpla cu prețurile, vor merge, vor face multe X-uri sau doar un pic vor urca peste all-time high și apoi probabil vom vedea finalul de bull market. Am o opinie și acolo, imediat o să vă dau și desigur și voi pe chat trebuie să ajutați acest stream și să aveți opinii pe toată durata acelei analize pe care eu o fac, ok? Am stat, am rumegat, m-am gândit, m-am uitat din trecut, am analizat din toate punctele de vedere și o să vă dau o opinie pe care eu o cred, având în vedere că sunt de atâta timp în acest spațiu financiar, nu neapărat de criptomonede, mult timp și am văzut multe. Din analiză, din intuiție, din feeling, din date, din tot. O să le cumulăm împreună pentru a scoate ceva în acest live. Dacă vă place, apăsați butonul de like, dați un share la prieteni dacă mai vor să audă, îți dai seama, de criptomonede, având în vedere că alții nu le-au făcut ce au făcut, adică neperformante, ceea ce încă nu ar trebui să fie rândul lor. Rândul lor ar trebui să fie un pic mai târziu în an și vorbim și despre asta imediat. Bun, hai pe chat cu comentariile, să curgă fluviu de comentarii. Bun. 5600 S&P. S&P va fi parte și din această analiză pe care o să o facem imediat, unul printre cele mai interesante live-uri pe care probabil le-ați văzut în ultima perioadă, deoarece o să facem foarte multe analize. Cei care ratează, desigur, se pot uita în reluare și salut pe această cale. Lăsați și voi în comentarii după. E foarte important, poate nu apuc să le citesc pe chat. Lăsați ce considerați voi și de ce, desigur cu argumente. Nu s-a terminat, asta poate să zică oricine, trebuie și argumente în spate, ok? Argumentul e foarte important. Așa poate să zică oricine, oricând, oriunde. Bun, aici până la final, much love Daniel, îl vedem și pe user aici, doar Victor, ducem și noi live-ul ăsta la cer, exact, îl ducem la cer sau nu îl ducem. M-am rugat și am zis, Doamne Iisuse Hristoase, Doamne Iisuse, exact, știu ce zici, amin, să vină și bainul din spate puternic. Bun. Salutare Sox 9, vorbim despre Sox 9, s-a listat, după cum ziceam, eu așteptam la 2-3x, a făcut aproape 4 de la listare, listarea care desigur în launchpad a fost la 7 cenci, pe urmă el a fost 28, din câte am văzut eu pe MXC, acum pe alte exchange-uri au fost și mai sus, dar luăm cazul MXC în care s-a listat undeva pe la 28, adică a avut week-ul ăla în 28 de cenci și acum nu știu cât mai, cred că undeva pe la 20 de cenci, deci performanța bună.
bună, un proiect reușit momentan, acum contează ce fac și ei și de acum încolo, că asta e important și ca preț, dar și ca proiect și vom analiza și vom urmări, desigur. Este o grămadă de lichiditate de luat de mai sus, zice Mihai Marie. Uite, Mihai Marie așa cam aproximează ce aș vrea să zic, într-un fel sau altul. Mai coboară TIA, vom discuta și despre TIA imediat, doar ce a făcut un bounce impresionant, dar nu atât de mult încât să zici că s-a terminat trendul ăla descendent, în care e de vreo 4 luni de zile. S-a mai întâmplat în trecut, s-a mai întâmplat cu cazul Solana. Am o idee și pe TIA ce se va întâmpla, doar ce vin de blocări undeva spre octombrie. Și o să vorbim și despre asta, deoarece îți dai seama, market makerii pregătesc niște mutări acolo și noi trebuie să știm ce mutări pregătesc, dar nu numai pe Celestia, pe majoritatea a criptomonedelor. Bun, cățelul afară, dă-te bag pe căști, zice Petruții Andrei. Da, realul ăla pe Insta, reel-ul ăla pe Insta este top. Dacă nu l-ați văzut, nu pot să-l pun aici din păcate. E top artă. E scena aia din Wolf of Wall Street. Imaginați-vă scena aia din Wolf of Wall Street când erau atunci pe acea barcă acolo și era furtună, dacă mai țineți minte, și intră Leonardo DiCaprio. Și zice, ce naiba se întâmplă aici, știi? Și în loc de Leonardo DiCaprio apare Daniel Niță și în loc de Doni, care era, desigur, lucra cu Leonardo DiCaprio, apare CryptoAce și cel care conduce vaporul este nimeni altul decât Andrei Brătucu. E incredibil reel-ul ăla, foarte, foarte tare. Bogdan Andrieș, care probabil Bobby este și aici pe chat, din nou s-a întrecut pe sine cu acest meme video pe care l-a făcut, e foarte, foarte tare. Bun, nu și-a făcut Larry ETF pe BTC doar pentru un 40%. Știți cum e? Asta, instituțiile le gândesc pe termen mai lung, adică ele are o răbdare, nu sunt ca noi, ca retail-ul, imediat se întâmplă, știi? Există răbdare, adică pentru Larry, ca Bitcoin să atingă chiar 100, 150.000, 200, 250.000, îi poate să știe și 5 ani de zile. Pentru el timpul e de partea lui din perspectiva asta, deoarece fondul are foarte, foarte mult bani, BlackRock. Deci nu se grăbește nicăieri. Cel care se grăbește este retail-ul. Și de asta retail-ul de cele mai multe ori, în graba asta de a face gain-uri, face greșeli ca de fiecare dată. Teta oare ajunge la all-time high din nou? Mersi frumos, Daniel. Cristian Bănică, ceea ce e important pentru Teta e faptul că nu are inflație și inflația este zero. Asta înseamnă că nu are capital mai mare nevoie decât a avut în bulul precedent pentru a ajunge la aceiași bani, aceeași capitalizare, la aceeași sumă, la același preț, dacă vrei să o iei așa. Acum, realist vorbind, măcar la jumătate dacă ar ajunge, ar fi un win masiv pentru Teta. Bun, Dimension is the next gem. DIM, te referi la DIM? Da, DIM, îți dai seama că a fost, da, s-a dus din bottom destul de mult și acum a făcut un bounce, dar 1.5 este o zonă critică pentru Dimension. Aici până la infinit, zice EWA Tree of Life. Are talent Daniel. Daniel are talent. Are el acolo ceva, poate are, poate n-are, rămâne de văzut la final. Bun. When Lambo Sir, zice, m-a plătit CryptoAce să-i promovez DIM, zice Popescu Marius. Da, are niște bug-uri puternice, are niște sacoși puternice de DIM pe care îți dai seama că ar vrea să le dea mai sus la un moment dat. When Lambo Sir, vorbim și despre asta, vorbim și despre ciclul în care ne aflăm. Îmi place ce văd cât de cât, adică oamenii nu mai sunt atât de hyped, nu mai există hype-ul ăla în sânge, ceea ce este un lucru bun. De vreodată când vezi hype-ul pe care l-am văzut la începutul anului, de cel mai multe ori nu se termină bine, mai ales pe partea de meme coin-uri, care au tras lichiditate foarte, foarte mult din piață spre zona asta de meme coins. Mulți îți dai seama că de fiecare dată și-au pierdut bani în rug pool-uri, alții au făcut bani cu meme coin-urile pe care le-au cumpărat, dar marea majoritate știm foarte bine că pierd bani. Depinde acum și în ce investești. Meme coin-urile astea de multe ori sunt luate prea în serios, ele sunt așa mai mult de fan. Unele reușesc, ați văzut, și Doge au capitalizări destul de mari, chiar și WIF, chiar și alte. Unele reușesc și rămân stabile, dar în sutele de mii de meme coin-uri îți dai seama că e greu să nimerești tu pe ăla care va performa foarte, foarte bine. Daniel, vine războiul sau nu? Foarte, foarte greu. Sper să nu. Am văzut acolo că trimit, nu știu, F-16, nu? Trimite NATO în Ucraina F-16, care ar putea fi nasol, ar putea fi privită
ca o răscoală, nu? Din partea ucrainenilor să atace la un moment dat Rusia, ceea ce nu asta se întâmplă, ci ei vor să se apere de ruși, nu? Cam asta ar fi chestia, dar nu știu cum o să o privească Rusia și cum o să privească Putin asta, dacă o să fie o escaladare, aia care te urci pe munte. Bă, dacă o privește așa, eu zic că sunt șanse bune ca până la final de an să vedem războiul terminat într-un fel sau altul, mai ales dacă vine Trump la putere și șansele lui să vină acum sunt destul de mari, ok? Se caută candidat din partea democraților, deoarece Biden, cu toate că zice el că rămân foc, drag, nu mai vor să-l mai țină. Am scos și eu o mare parte de lichiditate din meme coin-uri pe alte proiecte mai bune. Ce părere ai de Messi și Ronaldinho care pun la story Watercoin meme pe Solana? Au primit bani, îți dai seama, banii, până la urmă banii conduc lumea, nu? Până și Messi care are atât de mulți bani, băi, eu nu înțeleg. Adică eu l-aș înțelege pe unul care, știi, n-ar avea bani. Adică, bă, omul n-are, trăiește și el, are și el, face un canal acolo micuț, pe YouTube face și el acolo o promovare, bă, n-are bani, știu, e foame, înțeleg. Bă, dar la Messi, la Ronaldinho, care n-au făcut de atât de mulți bani, Ronaldinho acum îți dai seama că a dat mulți bani pe droage și pe femei. Dar Messi, îți dai seama, nu știu. Băi, eu nu știu, îți dai seama că nu el e de fapt, este cineva în spatele contului lui, că nu stă Messi să pună tweet-urile respective, s-a încasat bani și asta s-a întâmplat, ok? Și cei care cumpără îți dai seama că vor rămâne cu buza umflată la un moment dat în timp, după ce se pompează moneda respectivă. Aia e lumea în care trăim, de asta sunt foarte siderat când văd aceste, nu știu, aceste staruri, nu știu nici cum să le zic staruri, vedete care vin în spațiul ăsta numai pentru a suge lichiditate, mă, și noi le zicem, hai veniți și sugeți lichiditate și își lansează meme coin-ul ăla, Derulo e ultimul care a făcut asta și încearcă să sugă lichiditate, îți dai seama că nu or să facă ăia mare chestie din monedele alea, că n-au echipă, n-au tech în spate, n-au nimic, e pur și simplu, uite cât de tare e, îți dăm nu știu ceva și ție și la un moment dat îți dai seama, lumea uită și papa la revedere și poate uită și nu ajungi la pârnaie. Cam asta e chestia, ca în cazul lui Kim Kardashian care a luat amendă, nu știu, $1.000.000 sau ceva de genul ăsta, ok? Și mulți vor mai lua, că i-a luat SEC-ul, o să ia în primire pe toți, dar din nou sunt cam siderat, adică strică un pic piața, știi? Adică strică feeling-ul pieței când vezi că vin vedetele astea și fac criptomonede și bam, așa arată de fapt adopția, n-aș zice că așa ar trebui să arate adopția, cel puțin din punctul meu de vedere. Așa poți să atragi adopție, dar pe urmă să o duci în alte zone, că vedetele astea nu vin pentru tine, domnule, acolo, nu, vin să facă ei bani, e destul de clar că nu interesează de tine, că de meme coin-ul ăla și de meme coin-ul ăla pe care îl lansează, n-ai nicio treabă, ăla interesează banul, de ce? V-am mai explicat, multe vedete, voi credeți că sunt foarte, foarte bogate, numai că le vedeți la televizor sau le vedeți. Multe dintre ele n-au bani să trăiască după o lună pe alta și vă zice cum. Cum n-au bani când fac atât de mulți bani? De exemplu ăștia, cântăreții ăia vechi, nu ne referim la Messi care are bani și la alții care au bani și o să aibă bani la infinit, dar ăștia care nu mai sunt, ce au făcut? Au făcut greșeli. Nivelul de trai, păi și avion privat, dă 50-100 de mii pe drum de fiecare dată, de unde? La un moment dat se duce, știi? Adică la un moment dat se duce acea pungă de bani pe care ai făcut-o când îți urci nivelul de trai și trebuie să-l menții cumva. Și atunci, mai vii, mai rup de acolo, mai vii în cripto, mai lansezi un meme coin, mai lansezi un aia, mai stugi lichiditate și mai faci bani pentru un avion privat, știi? Cam asta. Dar da, de asta zic, multe vedete pe care poate le vedeți nu sunt atât de bogate pe cât credeți, deoarece nu au această educație financiară și multe dintre ele s-a și observat că nu rezistă pe termen lung, multe dintre ele dau și faliment. Da, înțeles bine. Și recurg la chestii de genul ăsta pentru a face lichiditate. De ce ar veni o vedetă să lanseze, să zicem așa, un meme coin fără niciun fel? De ce? Asta e întrebarea. De ce? Pentru comunitate? Bă, și înțelege dacă unul care e aici de nu știu ce mulți ani și lansează un meme coin și astea și înțelege utilitatea, înțelege partea asta de OG, de spațiu, de cripto, de toate astea, de gen și astea, poate zice da, dar vine unul de nicăieri așa care nu are niciun fel de treabă să bagă și lansează un meme coin. Pentru ce? Stai seama că pentru ce? Pentru lichiditate. Bun.
Mai departe, mulțumim pentru ceea ce faci, felicitări, te urmăresc din toamna lui 2022, zice Arabel. Rușcanul a intrat atunci când eram în tranșee adevărate, în momentul ăla când Bitcoin era undeva, nu mai zis în toamnă, da, era undeva la sub 20.000, cred că s-a dus atunci în toamnă, undeva 16, cred că. Pentru tehnologie, CryptoGunner, exact, nu pentru tehnologie, ci pentru bani. Mulți zic, băi, sunt hain după bani, mă, trebuie să înțelegi, ăștia sunt hain după bani. Orice, să miroase, ba, miroase, gata, bani, acolo și ei, știi, acolo și ei să sugă lichiditate și au tot sub lichiditate, nu știu cum se va termina toată povestea, că la un moment dat unul probabil va fi băgat la pârnaie, habar n-am, și nu vor mai face restul, nu? Că cam așa se întâmplă de cele mai multe ori în cripto. Vedem cine și cum și care va fi arestat și ce, că îți dai seama că mulți trăiesc sub lichiditate. V-am mai explicat mulți cum fac. Acum la începutul de anul s-au ars câțiva care își făcuseră portofel și era pe blockchain real și acum mulți dintre ei zic, mamă, facem monede fair lunch. De unde? Înainte de fair lunch-ul ăla mai vin cu 100 de portofele de la tovarăși, de la prieteni, nu știu ce, cumpără ea tot sau niciun, nu știu. Așa zice, mamă, fair lunch, au cumpărat 100.000 de portofele, când colo erau tot ei, știi, cei care au cumpărat inițial și dețin 70% din supply. Deci na, aveți mare grijă, nu te zboară să mănâncă, nici în celelalte altcoin-uri, adică și ele au păcatele lor, celelalte altcoin-uri, cu VC-uri, cu toate astea și discutăm imediat pe cazul ăla, când facem dacă s-a terminat sau nu bull market-ul. Noi trebuie să privim lucrurile imparțial, noi trebuie să le privim de sus, ok, pentru noi este investiție, înțelegem tehnologia blockchain și criptomonedele, multe dintre ele vor rezista pe termen lung, dar nu toate, vedem care în final este o utilitate mai reală și una o să vină. Ai deja utilitate, dar trebuie să vezi mai multă utilitate și mai multă utilitate de la an la an pentru criptomonede, multe ori să aibă, altele nu. Cele care nu vor avea niciun fel de utilitate, îți dai seama că la un moment dat se va curăța și nu vei avea capitalizările pe care le mai ai în momentul de față. Bun, mai dă Instagram să vedem ce face BTC, imediat ne uităm și la BTC, ai puțină răbdare, 21 de minute, intrăm imediat pe treabă. Hai cum tata cu tap pe like-uri că e slabă dominanța sau ce păreai despre mișcarea Eagle de Squeeze. Bună, printre cele mai bune lucruri pe care le-au făcut în ultimul an, din punctul meu de vedere. S-a și văzut, adică s-a și văzut în grafic, restul dădea un gol la vâsle și nu se mișca barca, știi? Acum au dat la vâsle, bă, și se mișcă barca, știi? Dar barca nu se mișcă singură, trebuie să înțelegeți asta. Înseamnă că pe această mișcare au venit și cu ceva lichiditate din spate pe care au pregătit-o ceva timp. Înseamnă că astea nu sunt făcute așa, mamă, nu, sunt pregătite ceva market maker la ceva lichiditate, comunitatea, adică toată lumea să văslească în același timp și apoi vezi mutarea aia pe care ai avut-o cu SOX 9, care a venit în momentul potrivit nu neapărat pentru piață, că știm foarte bine că piața poate nu era un moment excelent, dar pentru acea mișcare de Eagle de Squeeze a venit foarte, foarte bine. Asta vrei să vezi mai mult, știi? Când piața pică, vrei să vezi Eagle de pe verde, atunci dă un semnal destul de bun. Ea a fost gândită de ceva timp, bă, și a ieșit. Cât mai multe de genul ăsta, știi? Dar trebuie, e complicat să le faci în felul ăla. Acum, Eagle de acum trebuie să continue, nu putem, acum e 37, trebuie să urce peste un 50 ca să poată să confirme acea mutare. Bun. Am luat ceva PayPay, zice Răzvan aici, și cu o floare nu se face prima oară, continuați să Eagle Squeeze. Exact, trebuie mai mult. Daniel, de unde ți-ai luat tricou? E foarte rău, ce Eliza, din aeroport. Nu mai țin minte de unde, dar dintr-un aeroport. Nu mai țin minte, am fost în multe aeroporturi anul ăsta, dar dintr-un aeroport mi-amintesc că l-am luat, ok? Cât de prost trebuie să fii să vinzi SEI la prețul ăsta? Nu neapărat, poate oamenii nu știu, au intrat la 10 cenți și vor să vândă acum. Nu nici neapărat proști, adică nu trebuie să zicem că cineva e mai prost și cineva e mai deștept. Vedem în final rezultatele, că astea contează. La tine nu e bear market, zice Florin. Mirea, la mine nu este bear market din punct de vedere al poziționării pe care am avut-o pe portofoliu. Încă îl consider bull market, consider bear market altcoin-urile. Multe dintre ele, nu toate, că nu toate sunt în bear market, dar multe dintre ele sunt în bear. Și asta e unul dintre motivele pe care o să-l discutăm imediat, în care eu cred că nu s-a terminat, deoarece multe dintre aceste altcoin-uri sunt în bear market, dar dominanța este unde e. Adică nu se pupă, să zicem așa. E ceva diferit de data asta? Bă, se poate ca în final să fie diferit și, să zicem așa, să nu mai vină acel ciclu de altcoins, să nu mai vină un bull market o continuare și să stăm în jos mulți ani de zile de acum încolo. Ar fi și ăsta un scenario, dar nu e cea mai mare probabilitate în momentul de față, deloc.
Nu s-a terminat mutarea în jos, dar e numai bine pentru final de an pentru Bull. S-a vorbit deja de stocks nou, încă nu, dar îl analizăm imediat. În prima parte se mai strânge lumea aici, nu știu, cred că trecem 200, 850, cred că intrăm pe treabă direct, deoarece nu putem ține live-ul ăsta peste ora 10, pentru că, îți dai seama, toată lumea se va uita la semifinal. Bun. Hai să ne uităm un pic așa la un overview micuț, intrăm pe Bubbles și începem treaba aici, apoi mergem la analiza aia pe care v-am promis-o, deschidem așa frumos Paint-ul și facem analiza respectivă. Unul dintre cele mai interesante live-uri pe care ați vrea să fiți este ăsta, deoarece pentru voi poate vi se va crea o idee, unde ai putea să fii în ciclu, cum ai putea să își gestionezi lucrurile, ce crede majoritatea, ce nu crede, cum vrei să te poziționezi și vorbim despre toate astea imediat, un live compact o să fie imediat. Mergem aici și ne uităm un pic cum arată piața. Dacă ne uităm aici, putem să vedem top 100-200, hai să începem cu 100, nu? A zice că ar fi foarte, foarte bine. Avem așa, Arbitrum care ușor urcă, îl vedem la 0,7. Media mea 0,76, am cumpărat de 2 ori 0,76. Momentan mai fac ceva pe Arbitrum, nu nimic, îl las acolo și vedem ce se întâmplă mai departe. Optimism mai s-a ținut mai bine decât Arbitrum 1,66, n-am optimism, am Arbitrum momentan, dar s-a ținut mai bine. Trebuie să zicem lucrul pe optimism s-a ținut mai bine decât Arbitrum. Aici am pachet, nu mai vreau pachet până când nu-l văd sub $1 înapoi. Dacă îl văd sub $1 înapoi, trebuie să fiu nevoit să iau pachet. Până atunci nu mai iau pachet pentru Theta. TI 674 a fost chiar 7 și un pic TI, așa găsit rejectare și vorbeam în update-urile de pe Patreon de zile trecute că probabil aia e zona de rejectare. Era foarte, foarte greu să urce peste regiunea respectivă. Cu TI am o teorie, dacă rămâneți aici vă zic spre final sau nu știu, pe la jumatea live-ului cel mai probabil în legătură cu TI. Încă cred că putem vedea un bounce destul de frumos de la TI. Bun, mai departe. Ce mai vedem aici? RNDR undeva la 3,6 pe plus render, încă pe plus pe profit pe poziția de render, am și retras ceva din render, momentan nu mă interesează aici, sperăm să se întoarcă spre 10, probabil mai retrag dacă se întoarce spre 10, deoarece oricum a performat destul de bine. Dar Cardano, unul dintre monedele care este spre un bottom sau formează un bottom aici undeva la 0,385 pentru ADA Cardano, eu zic că da, va da drumul la motoare și ADA Cardano aici, similar cu AAVE, similar cu altele care se formează niște bottom-uri destul de frumoase, poate chiar Matic mi amintește foarte mult de graficul BNB înainte ca BNB să urce peste 300, 350, 400 și să înceapă în zona asta de bull. Seamănă destul de mult Matic cu BNB, puteți să vă uitați și voi la cele două grafice. Ondo încă se ține aici toate că vin niște deblocări pentru Ondo aici în următoarea perioadă, încă se ține, n-am mișcat nimic pe Ondo. Ordi aici undeva la 31.6, 20-30 poate ar fi o regiune interesantă pentru acest Ordi. Fetch nu prea mai mișcă, 1-2 așteaptă merge când o veni, vedem că s-a schimbat în ASI, dar nu cred că toate, m-am uitat pe Binance, n-am văzut că s-a făcut încă merge, încă probabil este în așteptare, Aptosul din nou în regiunea de jos undeva la 6 dolari și un pic, NS-ul putem să vedem aici la 26, am pachet la NS sub 10, deci îl țin în continuare, nu mă gândesc să-l vând momentan, posibil dacă ETH prinde contur în următoarea perioadă și ar trebui să vedem și NS-ul spre 50, adică măcar o dublă de aici, ok? Bun, cam asta ar fi overview. SEI ăsta din nou în regiunea de posibilă acumulare 20-30 de cenți aici pentru SEI în range-ul ăsta după ce ți-a făcut zona de $1. Acum hai să mergem și în top 200 un pic, ne uităm și pe acțiuni și apoi mergem la analiza aia pe care v-am promis-o. Bun, repele undeva la plus 13%, DIM aici pun 5,9, întrebarea de dacă DIM a pus subsolul, vom vedea probabil în următoarea săptămână 2 dacă am văzut subsolul pe DIM, dacă este cazul atunci am putea vedea DIM mergând înapoi spre 4-5 la un moment dat în timp pentru DIM. Nu știu neapărat că poate să țină nivelul la suport sau să meargă spre all-time high, dar ar putea face o surpriză aici. ULD-ul vedem și pe 1.96, trebuie să rea măcar 2.2 ca suport ca să putem vedea orice de la el. ZK-ul ăsta ar fi interesant 10-12 cenți sau sub 10, m-ar interesa, ar fi un play acolo, similar poate cu ce ai văzut pe SEI și SUI înainte să urce spre zona de $1, ok? Asta ar putea fi în aceea zonă. Bun.
Bun, deblocarea pe Ondo este în ianuarie. Ne uităm imediat să vedem dacă este în ianuarie. Dacă este în ianuarie, probabil va mai avea ceva timp, dar ne uităm imediat. 0,87 aici pentru Manta. Hai să vedem dacă Ondo așa este. Ondo unlocks imediat. Ne uităm și imediat vedem aici dacă este în ianuarie, ne uităm imediat. Dacă este în ianuarie, probabil să mai aibă ceva timp. Eu văzusem că ar putea urma ultima oară când m-am uitat. E posibil să mă fi uitat greșit, se poate întâmpla. De asta e foarte, foarte bine să ne mai uităm aici o dată să vedem. Bun. Da, 191 de zile din câte vedem. Deci pare că mai are upcoming event, zice aici 191 de zile, nici măcar ianuarie din câte vedem, pare. Acum vesting schedule aici, ecosistem, cât are în circulație? Doar 14%, de 86%, locked și unlock 14, deci doar 14%. Asta nu e neapărat un long term play bun, dar după cum vedem aici, următorul event real ar fi în 191 de zile. Ciudat, ultima oară când m-am uitat arăta un pic diferit aici pe Ondo. Atunci da, Ondo încă ar putea performa aici, dar totuși l-aș aștepta un pic mai jos, adică dacă aș vrea Ondo, l-aș vrea măcar în zona de 0,7-0,6, ar fi destul de relevant. Acum depinde ce risc vrei să-ți asumi și cum. Bun, e genial token unlocks, da, este, așa e. Jerome Powell a zis că nu a vorbit cu Biden din 2020, păi să vorbească cu el, să-i zică cum să doarmă mai bine sau ce poate să-i zică Biden lui, adică nu are ce să-i zică, așa Trump îl mai suna, știi că vorbea cu el. Acum și Jerome Powell a venit și a zis că încă, mâine vom vedea și datele pe inflație și vedem ce se întâmplă acolo, dar și Jerome Powell a zis că încă nu e sigur că inflația încă e sub control și nu vrea să taie prea devreme și pe de altă parte nici nu vrea să taie prea târziu. Deci cred că inflația de mâine va fi cheie pentru ce va zice Jerome Powell la final de lună, dacă vedem tăierea în septembrie. Ar putea, adică are toate datele necesare care îi arată că totuși piața muncii e unde e în momentul de față, nu e atât de stabilă pe cum credea el și ar putea tăia undeva în zona aia, în septembrie. Mai e o problemă pentru care poate nu taie. All-time high pentru S&P 500, nu? Piețele sunt sus, dacă le mai dai lichiditate să duc și mai sus și intri în zona de blow-off top. Asta e chestia cel mai probabil pentru care Jerome Powell momentan ezită, deoarece piețele sunt destul de sus. Bun. Ne întoarcem, că mai avem un pic aici, mai avem un pic de tot, un poco. Ok, deci repeleul așa, Aero doar a plus 8,8, ZK eu am zis de el, Manta m-ar mai interesa 0,6, ar fi interesant pentru Manta să mai scot din prețul ăla mediu pentru el. Altceva nu prea mai vedem aici, Casperul 2, poate mai au și aici o mică poziție tot în portofoliu de risc pentru el, dar momentan nu. Hai să vedem acum ce face S&P 500 și apoi intrăm la cea mai importantă parte a live-ului. Okay. Imediat intrăm și o să vedeți de ce este importantă. Bun. Putem să vedem aici Nvidia și continuă urcarea, 134. Nasdaq-ul all-time high se poate observa numai din faptul că Nvidia, Microsoft, Apple, Google, Meta aici sunt pe profit, Tesla pe profit, adică cele mai mari companii din Nasdaq sunt pe profit în momentul de față, care duce Nasdaq-ul în sus. Apple-ul și cu Nvidia ambele 3 trilioane, deci înțelegi, și Microsoft-ul la fel 3 trilioane, astea 9 trilioane, fac jumătate de bursă americană. Ce să mai vrei altceva? Google și Meta pe profit. Restul încă suferă, adică alea mici încă suferă și ăsta e un alt motiv pentru care poate am putea vedea și pentru cripto o continuare de bull market, dar o zicem imediat. Financials aici putem să vedem Mastercard-ul suferă minus 3,25, partea de bănci cât de cât stabil aici, dar bursa bine. Bun, înainte să intrăm pe analiză pe ETH, care parcă de înapoi din regiunea asta 3164 și pe Bitcoin care și el dă înapoi. Să vedem cât mai are de vândut guvernul german, câte monede mai are de vândut aici și care ar putea fi un potențial bottom. Hai să mergem pe această analiză, ok? Pam, apăsați butonul de like, imediat vi-l arăt. Intrăm pe Paint, n-am mai făcut un Paint de mult, like dacă vă place Paint-ul, tableta e pe aici pe undeva, o să o găsesc din nou, dar dacă vă place acest live, aici găsiți când se încarcă și vedeți acest buton, așa puteți ajuta acest canal de YouTube 354, câteodată YouTube-ul nici nu mai dă notificări, are probleme, nici vizualul nu mai pune cum trebuie, nici una, nici alta, așa puteți ajuta aici canalul prin a apăsa butonul de like și aveți toate
linkurile în descriere. Fie că vreți să faceți cont la XFi, care este exchange românesc de criptomonede de versiunea 3, desigur, care vor să ducă internațional, fie că vreți să vă abonați pe Patreon sau vreți să intrați pe danielniță.ro shop sau vă trebuie un VPN sau vreți să faceți trading pe futures pe Bybit, dar aveți mare grijă deoarece trading pe futures nu e atât de mamă, ne îmbogățim peste noapte în niciun caz. Plus în ultima perioadă am trecut să tranzacționez pe Bybit deoarece vreau să văd, trebuie să mă uit mai atent la ce se întâmplă pe Binance, dar aveți și Binance aici și eToro și restul, aveți pe toate aici. Bun, hai să trecem aici la treabă, ok? Întrebarea pe care mulți ar trebui să o aveți: s-a terminat bull marketul sau nu? Și o să facem așa. S-a terminat, nu? S-a terminat cu liniuță, terminat bull market. Ok, deci asta este întrebarea. S-a terminat bull market, dar trebuie să o analizăm din mai multe perspective și trebuie să înțelegem de ce s-a terminat sau nu s-a terminat și o să vă dau imediat și ideea mea. Și o să împărțim desigur în două. O să facem fix așa. Aici avem nu s-a terminat, ok. Aici avem da, s-a terminat. Da, s-a terminat, ok? Deci avem da și avem nu și acum le trecem pe hârtie de ce. Și aici ne raportăm în mare parte la cripto, ok? La cripto, la Bitcoin, la cripto overall, s-a terminat sau nu s-a terminat, ok? Bun. Pentru nu s-a terminat, de ce nu s-ar termina acest bull market? 1, mi se pare cât de cât important, altcoinurile, alts, ok, aici, alts, da, le zicem alts, în lows, la minime, în niciun caz la maxime, ca în cazul precedent. Ai câteva outliers, să zicem așa, dar majoritatea sunt la minime. Și acum, desigur, cumulăm cu niște exemple aici și ce s-a întâmplat în trecut. Cazul 2, ca să-l punem și pe ăsta, este dominanța, ok, BTC, care dominanța am pus invers, am pus BCT, ok, am aici, putem să facem așa, BTC, frumos, este în sus, este la maxime, ceea ce trebuie să fie invers, adică la minime, în niciun caz la maxim. Hai să dăm astea două exemple aici. Deci, de ce nu s-a terminat bull marketul? Alți la minime, dominanța BTC la maxime. Și hai să ne uităm aici, dacă mergem și putem să ne uităm, de exemplu, dăm cazul Polkadot aici, ok, Polkadot. Mamă, s-a terminat bull marketul. Întrebarea e, care bull market, înțelegi? Care bull market, că dacă ne uităm din top de aici pentru Polkadot, momentan ești la minus 89%. Dacă ai fi cumpărat doar aici, momentan ești la minus 89%. Deci, care bull market? Asta nu putem să-l numim bull market. Deci s-a terminat bull marketul, pentru alți nici măcar nu poți să vorbești de bull market. Asta este întrebarea. Acum pentru BTC încă este în trend ascendent și putem vorbi de ce nu s-a terminat și acolo bull market. Dacă te uiți aici la asta, ok, poți să te uiți aici, ăsta în niciun caz nu a făcut niciun bull market, adică să-l termine. Ce să termine, că n-a avut nimic. Bun, dominanța, ok, istoric, poți să te uiți la ICX, la NIO, istoric au și astea măcar o reacție aici. Adică aici, da, probabilitatea pentru final de bull market ar putea urca de la, nu știu, 30% cât e momentul de față la 70% aici. Odată ce vezi Polkadot că îți urcă între 29 și 30 și 30, bă, e cam acolo, știi? Bun, dominanța. BTC.D, ok, ne uităm la BTC.D aici. Dacă vă place informația, nu ezitați butonul de like, deoarece am stat să o analizez din toate perspectivele posibile și imposibile pentru a avea o idee cât de cât clară. Acum, desigur, cei de pe chat și, bă, trebuie să respectăm opiniile, ar zice, mamă, păi dacă majoritatea crede că continuă bull marketul, păi nu se termină și respect aceste idei. Știți foarte bine că și noi am fost în aceeași oală în 2021 când toată lumea a zis că mergem la infinitul infinit
venit și s-a terminat de fapt bull marketul, ceea ce noi eram pe turnanta corectă în 2021 și chiar s-a terminat bull marketul în 2021 și a urmat măcelul în 2022, ok? Și respect pe cei care zic, bă, contrarieni, știi? Bă, ăștia cred că nu, acum eu cred că da, pentru că sunt contrarieni. Respect și asta, dar facem cazul pentru ambele ca voi să puteți să digerați prin filtrul gândii voastre, să vă puteți cât de bine puteți, ok? Bun. Dominanța. Dacă te uiți unde s-au terminat bull marketurile precedente, poți să te uiți aici, poți să te uiți aici 2017, dominanța nu era aici, adică nu era aici noiembrie, da? Nu era aici, nu era la 68%, s-a terminat, nu. Bull marketul real s-a terminat când dominanța a făcut asta, aici, poți să te uiți și aici, la fel, prima parte a bull marketului pentru asta s-a terminat când alții au făcut asta și ai văzut bounce-ul de la dominanță, ok? Aici. Acum, aici ai pus bear market, după ce ai avut desigur această cădere foarte, foarte mare pe dominanță. Ai văzut aici această urcare până în 2019, ai văzut un mic dip aici de la dominanță și apoi ai văzut un dublu top și de-abia apoi din nou 2021 ce s-a terminat bull market, o dată ce ai văzut de la alți asta, ok? Bun, acum ce vedem? Păi vedem de aici un scenariu pe care poate l-am mai văzut aici între 2018 și 2021, adică 3 ani de zile, aici când ți-a pus bottom-ul, 2021, acum ești în 2024. Deci, pare acolo, știi, dacă e să o luăm așa. Să ștergem graficul ăsta ca să se vadă un pic mai bine. Momentan, pare că dominanța este așa într-un grind ăsta ciudățel în sus, ok? Pare că e într-un grind de aici, de când ți-a pus bottom, când ai avut ultimul altcoin season și finalul de bull market din 2021 aprilie-mai. E într-o stagnare de asta ciudată a fost aici și acum în urcare, ok? Și acum pare că dă în sfârșit senzația că ceva s-ar întâmpla aici, adică, observi, adică ai această urcare, asta se numește rising wedge în analiză tehnică, cu toate că nu poți să te uiți neapărat pe un grafic care arată dominanța ca unul de preț. Dacă ar fi să o iei așa, pare că ușor îți încearcă aici o cădere. Ce ai vrea să vezi? Ai vrea să vezi asta, ok? Ai vrea să vezi asta. Acum, nu trebuie neapărat să-ți facă un low, dar măcar trebuie să vedem ceva aici, știi? De ce se întâmplă astea? Okay? De ce se întâmplă aceste mutări, să zicem așa, pe altcoin season după ce Bitcoin în dominanță a crescut și vine altcoin season-ul? Păi, VC-urile, ok? Și asta e o altă parte din ecuație, ok? VC-urile care au băgat, au luat triste, au luat private-uri, ok? Vin deblocările. Acum când vin deblocările, de exemplu, cazul TIA, da? Și am teoria respectivă pe TIA, vă zic imediat. Vine deblocarea în octombrie-noiembrie, da? Și TIA momentan e undeva la 6-7 dolari, stă în range-ul acolo, a fost undeva la 5. Păi, înainte să deșarte VC-urile, bag-urile, ca de fiecare dată, ai nevoie de asta, ai nevoie de ceva infuzie înainte de lichiditate pentru a crea lichiditate. Pentru a crea lichiditatea necesară pentru a putea ieși cu sume mai mari. Așa sunt VC-urile, dacă dau dump de acum, de la 6 dolari, păi dacă dau în 2 săptămâni, ea se întoarce sub $1. Adică înțelegi? Și nu mai faci nimic, că nu prinzi prețurile pe care vrei să le prinzi, plus că mai ai deblocări și după. Ok, de asta ai nevoie de un exit, să zicem așa, de lichiditate din punctul ăsta de vedere și nu l-am văzut în ciclul ăsta. Asta în general sunt exituri de lichiditate, ok? Exituri, crezi lichiditate pentru a scoate lichiditate la un moment dat, s-a văzut asta și lichiditatea să o bagi înapoi în BTC. Am văzut asta? N-am văzut asta și dacă ne întoarcem aici, ok, deci am văzut așa, dominanța BTC la maxime. De obicei nu se termină ciclul cu dominanța BTC la maxime și cu alțuri la minime și v-am mai explicat de ce, ok? Deci acum ne raportăm la punctul 3, VC-urile aici, ok? Și nu VC-urile, ci VC-urile. VC-urile, îți dai seama că acum unele altcoin-uri sunt blocate, în momentul ăsta unele sunt pe profit și asta e destul de important și poate vor retrage din profitul ăla la un moment dat undeva în toamnă, dar înainte trebuie să facă ce? Trebuie să creeze lichiditate, ok? Trebuie să creeze lichiditate. Și de aici, din crearea asta de lichiditate, de cele mai multe ori, și market maker și VC-uri și toate astea, se creează lichiditate. Pentru ce? Pentru exit, deoarece ce fac VC-urile? Ele intră ca să iasă, ca de fiecare dată. Asta se știe foarte bine. Investitorii intră ca să iasă, nu stau la infinit. Ei vor să facă profit și papa la revedere. Există lichiditate pentru ei în momentul de față? Nu există. De unde n-avea să existe lichiditate pentru ei? Ar face profituri foarte, foarte mici. Pe unele chiar ar fi pe minus în momentul de față, dacă te uiți la, nu știu, cazuri la
Starknet-chatele sunt în groapă rău de tot. Pentru asta trebuie să creeze lichiditatea necesară și asta s-a întâmplat de fiecare dată și dăm cazul TIA. Ok, dăm cazul TIA aici, TIA, ok, TIA, știm foarte bine că vin niște deblocări, TIA, ăștia TIA au market maker puternici pentru a face, să zicem așa, acea lichiditate, băi, eu ar zice că au acei market maker puternici, s-a văzut aici. Ok? Aici e destul de clar că se încearcă acapararea supply-ului pentru TIA și toată asta ce vezi aici se încearcă acapararea supply-ului în regiunile astea de aici sau un pic mai sus în 7, în niciun caz în range-urile astea în care a fost o distribuție, pentru că știm foarte bine că aici se acumulează mai multă monedă și apoi poți să-i dai drum mai ușor cu bani mai puțini. De asta majoritatea înainte de pump-urile alea mari au asta și asta, ok? Deoarece aici de fapt se acaparează supply-ul, aici se fac mutările din partea market makerilor, aici se creează acea lichiditate, aici se ține supply-ul sub control pentru ca cu puțină lichiditate să poți să urci în sus, ok? Să urci în sus, am zis-o pe asta, să urci fără în sus, tăiați în sus, că nu este corect gramatical. Acum, teoria e că fie faci aici un bottom, fie mergi un pic mai jos. Teoria e că probabil până în octombrie o să ai un pump în regiunile astea de aici, cel mai probabil pentru Celestia, pentru a crea ceva lichiditate sau măcar o încercare pentru crearea de lichiditate în regiunile astea de sus. Și atunci, da, trebuie să te gândești serios, nu știu, să faci un preț mediu în 6, în 7, în 8, în 10, te gândești serios, bă, aici ce fac cu TIA, o mai țin, vin de blocările alea, poate TIA să meargă mai sus? Bă, se poate și vorbim imediat și despre cazul în care bull market-ul continuă și cum continuă, ok, bun. Deci avem așa, alți la minime dominanță BTC, la maxime istoric nu este așa, VC-urile care n-au făcut încă play-ul lor real de lichiditate. Mai avem ciclul de piață, ciclul de 4 ani, ciclul de 4 ani, ok. Ciclu de 4 ani. Acum, când ar veni un bull market pentru altcoin-ul realist? Realist ar trebui să vină spre final de an. Bitcoin trebuia să facă all-time high și trebuia să treacă peste all-time high. Ciclul de 4 ani încă e în cărți. Adică ești în cărți încă. Noi am avut acea urcare mult prea devreme în ciclul ăsta, ok? De asta mulți s-au entuziasmat mult prea devreme, ok? Bun. Deci, ciclul de 4 ani încă este acolo. Încă putem vedea acel, să zicem așa, altcoin season undeva spre final de an, început de 2025. E și asta o poveste, trece mai departe de 2025 sau nu, discutăm imediat. Deci pentru s-a terminat bull market-ul, avem câteva chestii interesante aici, mai e desigur 5 BlackRock, care ați văzut Rock aici, care ați văzut că vinde guvernul german, ok? Dar totuși ETF-urile cumpără, ok? ETF-urile cumpără aici. N-am văzut încă un raliu instituțional. Acum ăsta e cu duș întors. Ăștia au foarte multă răbdare, foarte multă manipulare, mai ales pentru retail și ar putea aștepta și 5 ani ca să vezi bull market-ul ăla de fapt, ca să-ți acapareze cât de mult din supply pot și apoi să ți-l vândă mai sus peste 5 ani de zile următoarei generații care vrea să acumuleze Bitcoin, ok? Ar putea fi și ăsta un play, dar momentan, e în cărți faptul că BlackRock aici, nu e, n-am avut acel raliu instituțional. Apoi, mai avem ceva, ETH, ok? ETH nu a făcut, all-time high, ATH. Okay, ATH nu a făcut all-time high. E ciclul în care ETH nu va face all-time high? Bă, se poate și asta, dar nu știu neapărat cu toate chestiile care vin acum pe ETH, nu știu de ce nu ar face Ethereum all-time high din aceeași perspectivă, ok? Din aceeași perspectivă pe care am văzut-o și la Bitcoin și de aceeași perspectivă de lichiditate, ok? Pe care ar trebui să fie creată din nou pentru ca să zici, bă, există, să zicem așa, oameni care vor să iasă la un moment dat. Bă, nu cred că are și aici, sincer. Cred că ar vrea să formeze niște lichiditate pe ETF, pe ceva, pe chestii, plus ETF-ul n-a fost aprobat, plus volume aici sunt în regiunea asta de jos. Bă, pare că nu. Istoric, dacă te uiți, trebuie și ETH. Acum e din 2016, n-ai mega istorie, totul sunt ceva ani. Dacă te uiți la ceva ani aici, poți să observi că ai făcut all-time high aici, ai făcut all-time high aici, în regiunea asta. Ți-ar zice ceva graficul ăsta că n-ar mai vrea să facă all-time high? Din perspectiva mea, nu. Arată bine, ok? Arată structural, arată foarte, foarte bine și pare chestiune de timp aici. Deci Ethereum n-a făcut all-time high, poți să te gândești, bă, e final de ciclu fără aici, punem 6.
fără Ethereum făcând all-time high în range-urile astea, cu dominanța BTC la maxime, cu alțurile la minime, cu VC-urile care încă n-au făcut mutarea, și cu ciclul de 4 ani, cu BlackRock care vine în regiunea asta și pe ETH și pe BTC în range-ul ăsta, te gândești, bă, e ăsta un final sau nu este un final și poate să fie o jumătate, să zicem așa, a unui bull market în care, da, îți dai seama că majoritatea e aici și eu înțeleg asta destul de bine în momentul de față, majoritatea este aici, adică este că s-a terminat bull marketul, majoritatea crede că nu s-a terminat bull marketul în momentul de față, cu toate că dacă ai fi întrebat acum 2 luni, era un procentaj de probabil 90%, acum acest procentaj din ultima citire a scăzut undeva spre 60 sau chiar 50%, ceea ce este bine și asta din nou este un punct bonus aici pentru faza asta, deoarece acum încrederea a picat, ok? Încrederea asta, nu mai avem loc aici în zona asta, putem face un 7, ar putea fi neîncredere în momentul de față, ok? Neîncredere, să zicem așa, că acest raliu va continua, neîncrederea, să zicem așa, urcă și cei care zic că s-a terminat cresc în procentaj aici față de 90% care probabil credeau că continuă bull market undeva în februarie-martie, acum sunt undeva la 60% doar cei care consideră că, ok? Deci asta merge spre bine. Acum, Fear and Greed, toate astea s-au resetat, toate astea fac parte din partea asta bullish de aici, că s-a terminat sau nu. Mai e ceva ce am ratat, acum vreau și de la voi aici, ce ați mai adăugat, poate sunt chestii pe care eu, să zicem așa, le-am ratat, ar mai fi, am zis, alțurile la minim, dar alțurile la minim și versus Bitcoin aici, ok? Deci și versus Bitcoin, ETH, BTC, adică asta intră toate în partea asta de dominanță, care dominanța este la maxim. Nu așa ai, să zicem, un final de ciclu. Mulți aici, da, e diferit, că Bitcoin are ETF, că Ethereum are ETF și toate cele. Mă, n-a zice, oamenii nu se schimbă emoțional de la un an la altul numai că a venit un ETF. Se pot schimba emoțional în 4-5 ani. Da, asta pot să înțeleg, că în 4-5 ani nu se mai repetă ciclurile, nu mai ai coincidențele alea similare și toate astea. Momentan, emoțional, n-a zice că oamenii s-au schimbat atât de mult și poți să observi asta pe căderi și piața pare că e destul de similară. Cycle nu a pus tot. N-aș zice că e atât de relevant. Bun. Ba, chiar arată mai bine ca BTC, după părerea mea. Ce? ETH, da, arată mult mai bine. Arată, și ați mai văzut că probabil graficul ăsta arată ca Bitcoin de la 25.000 ETH. Și nu mai țin minte cine l-a pus. Nu eu am descoperit acest fractal. Da, ETH de aici, cu ce a făcut în range-ul ăsta, ok, seamănă cu Bitcoin, ce a făcut și da, seamănă, dar eu nu sunt fan la fractals, adică chestii de asta de se întâmplă imediat la fel. Nu asta, Binance-ul niciodată nu are full grafic, Coinbase-ul. Ce a făcut aici, ok? Ce a făcut aici, înainte de ETF, în regiunea asta, adică același lucru a făcut și Bitcoin. A venit aici, bam bam, bam bam, ți-a retestat la ăsta. Seamănă, nu? Seamănă mutarea asta pe care a făcut-o Bitcoin de aici, bam bam bam, același lucru cu, să zicem așa, ce face ETH în zona asta de aici. ETH, spre deosebire de Bitcoin, ce a făcut aici, ca să suprapunem graficul. A avut aceeași mutare aici, dar aici nu ți-a spart suportul, okay? Ceea ce e relevant din multe puncte de vedere. Și asta intră din nou la chestia de ce nu s-a terminat ciclul, pentru că ETH nu și-a făcut play-ul. Nu și-a făcut mutarea, nu și-a făcut play-ul, nu și-a făcut nimic, ok, în momentul de față. De ce? Pentru că ai avut Solana, ai avut meme coin-urile, ai avut toate astea. Pare că se cam duce în jos. Adică știi cum e la oameni. Mamă, mișto, vin vedetele meme coin. Da, da, cât poate să dureze? 6 luni de zile cât a durat. Pe urmă lumea zicea, ok, am mai făcut o vedete un meme coin. Who cares, man? Cui pasă? Și atunci îți dai seama că mare parte din entitate iese din ele și intră în ETH cel mai probabil, în Arbitrum, în Layer 2, în Layer 1, în toate chestiile astea, ok? Ceea ce e relevant, ok? Din perspectiva asta. Am mai ratat ceva aici. Nu a apărut niciun preu care să ne zică să luăm moneda virtuală Pepe. Nu a venit retail-ul să cumpere topul nici măcar în martie la all-time high. Bă, da, au cumpărat. A fost retail-ul, dar retail-ul mai nouț, l-a intrat în 2022 care a cumpărat din nou topul. Și s-a cumpărat topul, deoarece mulți, nu neapărat s-a cumpărat topul, imaginați 2 ani de bear market în care am trecut. Mulți au ținut lichiditatea, cât au ținut-o, au dat. Atunci la început de an n-au mai putut să țină, au dat toată lichiditatea. Și atunci a fost durerea că au cumpărat de fapt topul cu ultima parte de lichiditate. Nu neapărat că au prețul mediu în momentul de față în top, ci că nu mai au lichiditate. Și de fapt ăla este anger-ul. Aia e chestia de anger pe care ai experimentat-o la început de an.
Bun, acum mai o chestie, nimeni nu mai așteaptă altcoins. Nu mai am unde să le trec, vi le zic așa din gură. Nimeni nu mai așteaptă altcoins în momentul de față, nimeni nu se mai uită la alți, toată lumea și-a pierdut speranța că mai vine ceva, mai ales după ultima cădere pe altcoin. Dar ele nu fac nimic diferit. Momentan nu fac nimic diferit. Nici TIA nu face nimic diferit. Nici Cardano, nici Polkadot. Bă, astea nu fac încă nimic diferit față de ciclurile precedente. Pare că sunt în continuare la Indigo și îți arată că sunt cam aceiași market maker și aceiași oameni care vor să manipuleze în continuare piețe. Numai te uiți la Polkadot aici, care sau la zona asta de e-gold. Uite la Polkadot, adică uite-te cum arată aici. Mi se pare formațiune de bottom care se poate crea aici destul de ușor. Pe minimul ăsta, zici că e Wall Street Cheat, pune ăsta, nu știu, era Wall Street, l-avea mai, uite-te și tu. Uite și tu, hai să ștergem aici, uite-te și tu, adică a șters tot, trebuie să copiem asta, ok, și acum să ștergem tot, să facem așa, ia fii atent că am păcălit aici, bun, uite-te aici, uite-te aici, unde, zici că e trasă la Indigo, zona asta de aici, cu un nou minim aici în regiunea asta și asta ar putea fi zona de depresie pentru Polkadot. Nu știu, eu nu văd, fără Polkadot să-mi testeze măcar regiunea asta de aici, nu văd, adică trebuie să fie un exit de liquidity în regiunea asta de aici după ce ai stat atâta timp aici, în range-ul ăsta s-a acumulat supply, că s-a acumulat, de asta, stai aici, bă, se tot acumulează supply-ul din regiunea asta și nu mai ai selleri, de asta se întâmplă, bă, la un moment dat, nu mai sunt seller, tată, cum ai văzut la e-gold, bă, nu mai are cine să vândă, s-a vândut, s-a cumpărat, nu mai ai seller și la puțină cumpărare aici poți să o duci destul de frumos, de asta se numesc short squeeze-uri destul de frumoase aici, care se pot întâmpla de cele mai multe ori. Uite și la e-gold. Bun, același lucru dacă ne uităm la e-gold, aici ai putea zice ăsta, tot așa dăm un copy aici la asta și apoi ștergem tot ce am rulat aici și o punem așa. Dacă ne uităm aici, ăsta un pic mai ciudățel decât Polkadot. Polkadot mult mai bine structural, ăsta un pic mai ciudățel, dar poți să zici că îți face un minim în urcare. Acum Polkadot măcar ți-a avut încă un minim aici pe urmă, ți-a făcut această mutare, ăsta poți să zici că e un pic lăguit față de Polkadot în ciclu, dar nu știu, poate să facă destul de ușor direct de aici, rapid, regiunea asta, ok? Care e una de lichiditate care ar trebui luată, ok? După ce sellerii ei s-au epuizat, nu mai e nimic, short squeeze-ul se poate face, ok? Numai în momentele în care se epuizează sellerii. Când ai tot sellerii, n-ai cum să-l faci de aici și țineți minte că aveam un video exact și l-am pus și pe Twitter despre e-gold când era în regiunea asta. Nu mai zic de cel când era aici și am zis că probabil să duce sub 60 unde este un bear market și se face reacumulare, dar l-am făcut și de aici din 40-50 că se duce în 22 sau poate chiar regiunea de 12 pentru a reacumula range-urile astea și de-abia apoi putea vedea mutare. Deci, după cum arată, asta nu mi-arată mie că ești la final de bull, mai ales pentru altcoin, nici măcar pentru Bitcoin și am zis de ce. Nici măcar pentru Bitcoin, dacă ne uităm aici, încă structural arată bine, ok? Încă structural arată bine aici. Mai e o chestie pentru piața de cripto, ok? Acum, poți să gândești, adică poți să o pui și în partea asta de aici, nu știu dacă mai arătat ceva, poți să o pui și aici, adică în partea de s-a terminat bull market-ul. Ai zice că la s-a terminat bull market-ul, care ar fi prima aici? Ai zice majoritatea crede că nu. Majoritatea, dacă mai mănânc litera asta zice nu. Și da, asta e bearish, ok? Deci majoritatea încă consideră că nu. Și da, respect opinia orice care văd acest live și zic, bă, așa e, uite, când majoritatea zice așa, e invers, dar totuși nu se pupă anumite chestii pe care le-am discutat aici, ok? De asta înclin spre regiunea asta de aici pe probabilități, că nimeni nu știe și v-am zis-o de fiecare dată, bă, nimeni nu știe. Dacă zice cineva că știu eu sau e încrezător 100%, ăla e vrea să dea un schem ceva, vrea să o vândă ceva, bă, nimeni nu știe, ok? Asta trebuie să înțelegi, trebuie să ai o analiză. Te uiți la experiență din ciclurile precedente, te uiți la sentimentul pieței, te uiți la toate astea și încerci să parcurgi cât de bine poți tu piața. Asta poți să faci, ok? Bun.
Bun. Da, deci aici ar fi, majoritatea zice că nu. Al doilea punct de care vorbeam mai devreme, care poate să fie și plus și minus, este S&P-ul, S&P 500, care depinde și asta, depinde și cripto de S&P. S&P-ul aici, cel mai mare raliu ca durată din istorie, da, țineți-vă bine, din istorie, ok? Creștere istorică ca durată, nu ca gain-uri, ca durată. Cred că ai peste 600 de zile, durată. De obicei ține 500 de zile bull market în medie. Durată. Asta poate să fie bearish, deoarece îți dai seama că dacă se întoarce bursa americană și intrăm, într-o recesiune, îți dai seama că nu o să mai poți să mai performeze criptomonedele, nu? Asta zic. S&P-ul creștere istorică ca durată. Acum, partea pozitivă, și putem să o contracarăm pe asta de aici, este faptul că această creștere istoriei pe S&P 500 este dată de câteva companii la număr 9. Acum, nu toate au crescut. Astea de risc n-au crescut, ok? Dacă te uiți și trebuie să adăugăm aici, în zona asta, trebuie să adăugăm ARK Innovation, ARK aici, ok? ARK ETF, că ăsta dă de fapt pentru partea de risc. Partea de risc n-a venit nici pe bursă, deci putem să o contracarăm pe astea. Băi, ea există, da? S-a terminat bull market, de ce? S&P-ul creștere istorică ca durată e pe terminată, adică benzina e pe terminată. Dar totuși, ARK ETF este la minime și ne putem uita. Asta îți arată că nici măcar pe bursă, și hai să uităm la ARK. Asta îți dă cum arată ARK Innovation aici. Cum arată riscul? Așa arată riscul. Ăsta e riscul de piață, ok? Asta e acțiune de risc. Așa arată în momentul de față. Arată că altcoin-urile în minim, ca Bitcoin în minim, habar n-am cum vrei să-i zici, ok? Deci în niciun caz n-am văzut zona de hype din bursa americană reală, adică toată. Am văzut doar câteva companii care au dus acest raliu în sus. Deci o putem contracara din punctul ăsta de vedere faptul că da, e creștere istorică ca durată și ea probabil se oprește. De obicei, când se oprește creșterea, să zicem, pe acele companii mari, de-abia atunci se face shift-ul în companiile mai mici, doar ce faci bani în companiile mari, ele vezi că ajung la un top pe care nu mai poți să-l duci mai departe, se scoate lichiditatea din ele clar după un dump și apoi intră lichiditatea în cele mai mici pentru a mai face gain-uri, ok? Din cele mici atunci vezi că vine riscul în piață. Dar el nu vine singur și da, domnilor, eu cred că suntem aici, că nu s-a terminat, dar cu condiția că avem nevoie de ajutor. Ați auzit bine, avem nevoie de ajutor. De la cine avem noi nevoie de la ajutor? De la Jerome Powell. Fără Jerome Powell și fără o tăiere de dobândă, în momentul ăsta nu cred că putem vedea acea urcare parabolică sau reluare de trend de bull market și lichiditate. Că ne lipsește lichiditatea, ne lipsește acea infuzie, ok? Deci avem nevoie de ajutor de la Jerome Powell, avem nevoie de ajutor de la ce se întâmplă cu alegerile din SUA în toamnă, în care dacă va câștiga Trump, ce mai probabil va fi ok, doar ce îl va forța pe Jerome să taie dobânzile mai agre. Deci avem nevoie de ajutor. Da, eu cred că suntem aici în nivelul ăsta în care nu s-a terminat și vă zic imediat și teoria cu ce ar putea urma, adică nu s-a terminat, dar câte gain-uri ar mai putea avea de acum încolo? Bitcoin all-time high, Ethereum all-time high, da, altcoin, cât ar putea să fac? Am o teorie și acolo, poate nu atât de bună pe cât ați vrea, poate mulți dintre voi să o auziți, dar o am. E și o parte bună, dar e și o parte un pic mai negativă, ok? Bun. Deci dacă vedem aici, majoritatea zice că nu. S&P-ul aici avem creștere istorică. Ce-ar mai fi că da, s-a terminat? Asta mi se pare cel mai mare red flag. Asta este clar. Asta este clar aici. Ce-ar mai putea fi că da, 3, nu știu, urmează o recesiune. Recesiune anul ăsta. Și da, s-a terminat, îți dai seama.
S-a terminat și atunci intri într-un mega ciclu de macro reacumulare cu Bitcoin sub 30.000 și am mai vorbit despre scenariul ăla. O recesiune ar putea fi pentru care da, s-a terminat, care e corelat desigur cu S&P-ul care are o creștere istorică ca durată, care e corelat cu majoritatea zice că nu s-a terminat. Deci asta ar putea fi o teorie și respect din nou. Respect oameni de pe chat care zic, bă, eu cred că s-a terminat, deoarece văd toate astea și zic, bă, eu vreau să să fiu contra ce se întâmplă pe YouTube, pe Twitter, pe toate astea și da, e un red flag, nu-l putem să-l dăm la o parte. Dar având în vedere toate chestiile astea de aici, pentru că nu, probabilitatea în momentul de față este aici și merg cu probabilitatea în momentul de față. Față de ciclul precedent în care clar probabilitatea nu era în favoarea noastră, alțurile erau la maxime, dominanța era la maxim, MVC-urile deja își formau o zonă de lichiditate în mai și apoi spre final de an, ciclul de 4 ani se termina, aici n-aveam BlackRock, n-avem toate astea, ETH și făcuse all-time high. Deci l-aveam tot, erau toate, știi, adică erau toate, bam, bifăm, păi ce mai e, știi? Adică ce mai e. Bun, nu cred că s-a terminat. Le văd beată neagră pe mijlocul drumului. Exact. Ce ar mai fi aici că s-a terminat? Putem să luăm și asta în considerare. Din nou, BlackRock poate să fie și înger și demon. BlackRock și instituțiile BlackRock. Asta le putem pune. La fel cum am pus S&P-ul în ambele categorii care poate să ne ajute sau nu. BlackRock poate să fie și înger și demon sau ETF-urile în general, nu neapărat BlackRock. Okay? ETF-urile în general, care poți să zici, bă, ceva manipulare se întâmplă aici. Ok? Plus asta acumulată cu țările care deodată, aici punem Germania, dar cine știe Germania, Germania, ok, că românilor le place pe Germania vinde, ok? Poate să fie ăsta un început. Și știm foarte bine că mai are SUA, Canada, Japonia, toate astea mai au Bitcoin. Poate să fie un început care, bum, se duce ca dominou și încep și toate celelalte țări să vândă ca să cumpere cine trebuie, adică aici, ca să sperie retail-ul, ca ăștia oricum au răbdare foarte multă, cei de la BlackRock și instituțiile în general, pentru a manipula prețurile. E și asta o chestie pe care nu putem da cu buretele, nu putem șterge cu buretele, cu sigur că acum Bitcoin la 58.000 cu Germania care a vândut mai mult de jumate din ce avea pe Bitcoin și pare că impactul n-a fost atât de mare, dar poți să te gândești, adică poți să te gândești la o manipulare din punct de vedere al statelor care în sfârșit vor să manipuleze prețul, îl ține jos. Dar asta din nou n-ar face sens cu altcoinurile. Ok, Bitcoin ca Bitcoin. Îl manipulează, îl țin jos, nu mai intră peste all-time high. Dar altcoinurile, acolo în ce zonă intri, știi? Că asta ar trebui să fie bine. Imaginați-vă holderul de Bitcoin care vede că nu mai face gain-uri. Trece o lună, trece 2, trece 3, trece 4. Ce faci? Păi mută niște altcoin-uri ca să poți să facă gain-urile respective. Poți să gândești indiferent de fel. Eu doar vă arăt teoriile, vă arăt, să zicem așa, și lucrurile bune și voi trageți concluzia la final. Concluzia mea personală am tras-o și o știți de acum, dar fiecare trebuie să-și pună, să zicem așa, teoriile. Deci da, BlackRock aici, ETF, poate să fie negativ. Germania și ăștia care au, nu numai Germania, și toate celelalte state, pot din nou impacta prețul. Mai ai acolo MTGOX-ul, dacă e să punem aici 6, MTGOX, care și ăștia vând Bitcoin și atunci da, îți dai seama, dacă ETF-urile nu cumpără suficient, dar au cumpărat foarte mult Bitcoin, nu știu, 600-700 milioane în ultimele zile și inflow-ul este unul pozitiv, deci este bine, atunci poți să zici, băi, există presiune de vânzare, de unde mai vine S&P-ul, te recorezi pe toate. Majoritatea zice că nu. Germania vinde, poate să facă un lanț, să vândă pe urmă și celelalte. Vine recesiunea, pe urmă și celelalte au nevoie să vândă Bitcoin, că au văzut că Germania poate, adică poate să fie și la modul ăla. Vine MTGOX-ul care dă monedele oamenilor din 2013, au foarte mult profit. Vine recesiunea, că S&P-ul creștere istorică ca durată peste 600 de zile, n-am mai văzut în istorie niciodată, majoritatea zice că nu. Bă, asta e. Ok, tu trebuie să ieși din punct de vedere al probabilităților în momentul de față, în niciun caz să zici mă sperii, yes, sau rămân
în piață. Să zici din punct de vedere al problemei, cât crezi tu, să zicem așa, că e asta și cât crezi tu că este asta și pe urmă le vezi. Dacă vezi mai departe că aici există o manipulare și mai urmează și alte state să vândă, e destul de clar că probabil nu vei mai vedea o performanță foarte bună de la Bitcoin. Dacă vezi că S&P-ul dă înapoi și nu mai ai creșterea respectivă nici pe Nasdaq și nici nu vezi o rocadă în companiile alea mai micuțe, vezi că Jerome Powell nu taie dobânda, nu există lichiditate, atunci ar putea fi un scenariu negativ. Dar eu zic că, având în vedere că nu s-a tăiat dobânda, având în vedere că ciclul de 4 ani, având în vedere că ETH nu a făcut all-time high, având în vedere că dominanța BTC este la maxime și toate astea, eu zic că acum de fapt urmează fluxul de lichiditate pentru următoarele 6 luni, 7 luni și de-abia apoi asta. Adică de-abia apoi asta. De ce? Deci teoria e așa, de asta mă aflu aici, în secțiunea asta. Cred că majoritatea va face shift, cum a făcut și aici, ok? Majoritatea va face shift și mai mult. Adică acum crezi că majoritatea e aici, în zona asta, că bull marketul continuă, dar dacă vezi încă o dată urcări și vezi tia la 20, la 30, la 40, vezi Bitcoin la 150.000, majoritatea va continua să creadă că bull marketul continuă, deoarece așa merge psihicul și de-abia atunci probabil intră în scenariul ăla în care majoritatea greșește și mi-am încheiat pledoaria de ce cred că suntem în scenariul respectiv. Acum, privitorii care se uită aici, pot să greșesc? Da, bă, pot să greșesc. De asta, dacă greșesc, îți dai seama că portofoliul va suferi, având în vedere că sunt 80% în piață acum, dacă cumva greșesc, dar am și atunci un plan pe care vi l-am reliefat în live-ul precedent. Adică există opțiuni pentru fiecare parte ca să nu rămâi cu izmenele în vine. Acum, după ce am făcut toată această analiză pe care eu am gândit-o de ceva timp, voi ce credeți? S-a terminat, nu s-a terminat, urmează infuzie de lichiditate, va face shift-ul, da, vor pune companiile mari în top și a spus că Bezos a vândut iarăși ieri Amazon. Ok, ceea ce din nou întrece cuvântul că ăștia vor să iasă, deci formează lichiditatea, cum v-am mai zis, formează lichiditatea, că pe bursă nu e diferit deloc, formează lichiditatea, cine trebuie să o formeze pentru exitul respectiv. Întrebarea e, vor face shift, odată ce se vor tăia dobânzile pe acțiunile mici, se va face shift-ul și în cripto și va intra lichiditatea respectivă și în cripto, sau ne paște ceva, nu știu, mai neașteptat, urmează o recesiune și stăm aici în lateral o perioadă și în jos. Bun, e important. Ai 900 pe live și 509 like-uri. Dacă v-a plăcut ce ați auzit, mai dacă v-a plăcut, în niciun caz nu vă obligă nimeni, apăsați butonul de like, îl vedeți mai jos. Bun, ce zici? S-ar putea să revedem 2013, n-ace că suntem în scenariul din 2013, seamănă foarte mult cu 2019-2020 și poate pentru unele altcoin-uri ca structură 2021, de asta am zis că e o mică îmbinare între cele două. Bun. Momentan nu am opinie formată, aștept ce zice tata Jerome și după o să mi-o formez, zice Ali Ahmed aici, a fost doar încălzire până acum, e posibil, eu cred că o să scutură rău pe toți înainte de infuzie de lichiditate, păi deja e cam scuturat, posibil încă o scuturătură de asta interesantă înainte de infuzia de lichiditate, se poate și asta, nu s-a terminat pentru că eu mi-am mai reglat din prețurile medii și merită niște gain-uri, corect, recesiunea o să vină și trebuie să avem cash atunci când va fi nevoie ca să nu trebuiască să o mai prindem pe cealaltă, corect. Bun, ăștia cei mai mari se pregătesc de pe acum de spargerea balonului, corect, așa este, e destul de clar că bursa, și asta era punctul de aici, este într-o creștere istorică și e destul de clar că se dau exituri acum de lichiditate și ce vedeți acum pe bursa americană și dacă ne uităm aici, e fix ce s-a întâmplat în trecut pe cripto, dar și pe bursă. E fix acel exit din partea instituțională. Eu așa-l văd. Acum el poate să dureze și acel exit poate să ducă, acea infuzie de capital pentru exit poate să ducă la un FOMO și mai mare, mai ales pe venit pe Trump, pe turnantă, mai ales. Adică nu știi neapărat cât de mare, și vă arăt cum arată S&P-ul, cât de mare poate să fie bula. E destul de clar că ne îndreptăm spre o bulă, una plecată din pandemia din 2020, așa arată. Okay. Așa arată S&P 500, dacă asta nu este o bulă, atunci ce? E destul de clar că este o bulă, similar cum a fost și aici, dacă observi, până în cazul din 2022, când ai avut acest cool-off, cum a fost și aici,
din 2018 până în 2020, cum ai avut un cool-off, la fel cum a fost și aici din 2015 și ai avut un cool-off, ok, din regiunea asta, la fel cum a fost și aici din 2002 până în 2007 și ai avut un mare cool-off. E destul de clar că te îndrept spre asta. Acum, n-aș zice neapărat că aici se termină, că asta e și o teorie. Nu cred că să termină aici. Momentan ești în zona de... Știi cum e? Când piața urcă, zici gata să termină și ea urcă și mai sus. Când piața scade, zici s-a terminat și scade și mai mult. De exemplu, caz aici, bam, s-a dus mai jos și de-abia apoi s-a făcut reversal. Dar clar ai atins, ăsta era targetul de bull market median și el a atins 5600. Acum teoria e că ai putea să vezi mai sus, deoarece ăsta e doar un target de bull market median. Ai putea să vezi 6000, 8000 ca și final aici, dar clar că ești acum într-o bulă de lichiditate care v-am zis cum se formează. De ce crezi că cresc toate așa? Pentru a se forma lichiditatea de exit. Și deja am văzut că Bezos a început să vândă. Dar asta e, ok? Acum, teoria e că se scot bani din astea micuțe și se va introduce în cele mici. Cel mai probabil așa va fi și de data asta și de asta zic că ciclul ar putea să termine în 2025, nu neapărat în 2024, acum, și ai putea să vezi dominanța Bitcoin care pune topul anul ăsta, fie că e acum și pare că merge spre un top, fie că e la final de an în 58-59%, rămâne de văzut, și anul viitor să vedem niște chestii pe care oamenii poate nu le mai așteaptă, gen altcoin season, astea, acțiunile astea mai micuțe să performeze și ele și apoi punem pirostria. Asta ar fi ce trebuie. Apoi punem pirostria, deoarece îți dă seama că asta nu e sustenabil, ok? Oricine înțelege că așa ceva e sustenabil, nu există. Okay? Asta nu e sustenabil. Sau dacă te uiți la Nvidia aici, Nvidia, o să vină ceva rău. Asta e clar. Uite-te la piețe, vine ceva rău. Rău. Adică uite-te la asta. Uite aici, bine, asta trebuie să ștergem noi. Entry meu la 210, acum e la 21. Dar uite la Nvidia aici, adică ce e asta, că nu o bulă, uite-te aici, întoarcem graficul, adică întoarcem naiba graficul invers. Ce face Nvidia? Știe să facă singură cartofi prăjiți? A făcut un robot care face cartofi prăjiți? Ce știe exact să facă? Am înțeles cu AI-ul, dar totuși, bula e bulă, tată. Bula e bulă în orice vrei tu să o iei. Așa arată Nvidia, înțelegi ce zic? Nu e ceva ce trebuie să o iei în râs, știi? Că la un moment dat se va termina și atunci o să fie plânsete. Dar nu cred că încă e acolo. Ai putea să vezi 2025 zona în care ai putea să vezi și altcoin season, ai putea să vezi și capitalizările mici, abia atunci pui o pirostrie reală. Dar înainte e posibil să vezi o mică corecție de la S&P. De un pic de mai sus, aș zice, adică o corecție de genul ăsta de la S&P, să meargă aici corecție, în corecția să-ți facă shift-ul și de-abia apoi asta. Întrebarea e pe Bitcoin, e suficient pentru a vedea altcoin season? E suficient Bitcoin ca și preț pentru a vedea altcoin season? Bă, ai zice nu, au făcut balene atât de mulți bani pe Bitcoin. Acum, ca să zici că aici nu ar face mai mulți bani dacă ar mai face Bitcoin o urcare în regiunea asta de aici. Acum, ok, bun. Am făcut partea asta aici, le-am explicat cât am putut eu de bine și asta mi se pare mult mai important din live decât orice analiză tehnică pe care ai putea să o faci. Țineți cont, psihologia din piață este 80%. Voi puteți să o interpretați cum vreți, puteți să o luați cum vreți, puteți să vă uitați pe date, puteți să trageți concluzii, puteți să vă poziționați din multe puncte de vedere. Nimic de ajuns să vă financiar. E doar mai ce cred eu și de ce. Ok? E foarte important și de ce. Ca și teorie. Bun. Acum, asta, să faceți voi un screenshot aici, o să fac și eu, dau un snipping tool, să o avem așa, oricum ea rămâne pe live și putem face oricând, dar îi dăm așa frumos, cu un snipping tool de aici. Acum, dacă continuă, deci am identificat că o probabilitate, și aici să ștergem file și dăm aici file new aici, don't save, frumos. Am identificat că o probabilitate de măcar a zice 60%, poate mai mult, am fi că nu s-a terminat, ok? Nu s-a terminat bull. Ok, bun, asta probabil 60% aici. Acum, dacă nu s-a terminat, cum ar arăta mai departe? Că asta este o întrebare valabilă aici. Cum ar arăta mai departe? Ar arăta cu gain-uri mari, adică cu gain. Gain înseamnă cu multe reușite în zona de X-uri. Gain-uri mari aici, adică 20-50 X, nu procentaj, sau
medii, și vă zic și teoria imediat, între 5 și 10 X sau mici aici cu, și nu ea de-i mănânci, între 2 și 5 X. Ok, unde credeți? Auzim chat-ul ce crede. Unde crede? Deci dacă nu s-a terminat, unde credeți și ce credeți că urmează? Niște gainuri mari, 20-50x pe altcoinuri, medii sau mici? Unde credeți, ok? Ești top, Daniel? Gândirea critică pe care ai dobândit-o e cea mai mare comoară a ta. De acord. Și a voastră pe această cale. Și a voastră, doar ce-i dau share cu voi aici. Pentru un like pe YouTube. Și nici ăla câteodată. Bun. Medii și mari, medii. Față de acum mici. Daniel, ai câțiva ani de YouTube, nu mai intra în pain când vrei să scrii. Why not? De ce nu? De ce nu? Medii ori sunt din alți gainuri mari, iar restul medii și mici, medii. Ok, medii. Mă zic medii. Acum, teoria mea este că da, gainurile vor fi medii sau mici. Depinde foarte mult de altcoinuri. Unele vor avea gainuri medii, unele vor avea gainuri mici. Nu cred că vom vedea gainuri mari. Sau că vom vedea un procentaj de 10% din altcoinuri care vor vedea gainuri mari. Și probabilitate vom vedea măcar 50% din altcoinuri care vor vedea gainuri medii și ca gainuri mai mici, nu știu, restul, să zicem așa, ok, din piață. Deci ar fi un, 40 aici rămas. Dar gainuri mari, din punctul meu de vedere, la 10%, vor face medii un 50%, adică între 5x și 10x, și mici tot la fel, între 2 și 5x. Și acum putem să le structurăm cum ar arăta. De exemplu, Celestia, cum ar arăta pe niște gainuri medii? Acolo probabil batem cu toții, nu? Pentru Celestia, cu toate că planurile au altele pentru Celestia. Problema e timpul care trece aici pentru Celestia. Cu cât stă în zona asta de jos și cu atât ne îndreptăm, să zicem așa, spre partea de deblocări, o să fie din ce în ce mai greu pentru Celestia să-ți performeze, ok, în zonele superioare. Acum, la partea că s-a terminat bull market-ul, mai era ceva ce mi-a venit acum și o să mai vin toată doar ce suntem live, ok, și chestiile astea sunt gândite, dar astea se întâmplă live. Ar mai fi că sunt prea multe altcoinuri în momentul de față pentru a aduce gainurile din trecut. Și-s de acord, dar aici intră, okay? Eu zic tot, m-am gândit la aproape tot ce am putut eu, am stat ore întregi la rând, okay? Bun, aici ar putea intra faptul că există diminishing returns. Dacă eram în ciclul precedent în care gainurile ne gândeam că sunt mari, acum nu mai gândesc sunt medii sau mici, deoarece sunt 11 miliarde de altcoinuri în momentul de față. 11 miliarde din care îți dai seama că multe dintre ele n-au niciun fel de relevanță în final. Asta e destul de clar. Vedem care rezistă, ca și în companiile normale. Sunt startup-uri, eu le privesc ca pe startup-uri oricum pe majoritate. Bun, dacă ne uităm aici la o monedă ca Celestia, ce te-ai putea aștepta la Celestia? Un bottom în range-ul ăsta, aici, okay. Nu știm exact dacă e încă, n-ai nicio confirmare că aici bottom-ul, ci ai faptul că ai venit la rezistență și te-ai lovit de 7.2, poate un pic mai sus ar fost, ai 7.2, 7.3 în regiunea asta, n-ai o confirmare de bottom. Totuși, istoric, ai putea vedea după minus 80% după prima urcare, cum ai văzut și în cazul Solana, un bottom, ok, pentru asta. Acum, așteptarea ce ar fi de aici? Pentru mulți ar fi 100, care era și pentru mine, pentru Celestia. Mai e realist targetul la 100? A zice că nu. Acum, unde scalezi out din Celestia? Păi, între zona de 20, da, ați auzit bine, și regiunea de 50. Cel mai probabil aici. Deoarece, dacă spune bottom aici avea 10x. Avea 10x-ul de care vorbeam. Da, asta e încă posibil să facă 10x, dar de aici. Ok, din 4, 5, din 5. 5 din range-ul ăsta, ok? Deci de aici scalare out. Acum nu știm exact dacă ăsta, cine știe, poate prinde mai sus, 100, 200, cum a prins aia, Solana. Dar din nou, asta e, scalare aici micuță, scalare mai mare aici, îți dai seama, în range-ul ăsta o să fie scalare, și un 50% minim aici și restul, dacă se duce mai sus, mai execut mai sus. Dar asta e planul. Acumulare range-ul ăsta, sperăm un preț mediu cât mai bun, între 7 și 5, regiunea asta
asta de aici, poate ar fi și mai bine mai jos, dar acolo de seama că nimeni nu știe unde este subsolul exact, dacă cineva are noroc, dar na, poți să faci caz de zona asta de subsol, în mare parte, un preț mediu aici, bun, și scalările aici, când ar putea să vină spre final de an sau maxim 2025 pentru scalările respective. Și ăsta e cazul median și cred că da, cred că TIA ar putea intra în cazul median, ăsta rămâne live-ul ăsta ca de fiecare dată. Ok, nu-l șterg. Îl vedeți aici ca în cazul ăsta, nu e asta, stai și să ne uităm, Aici, TIA ar putea intra, aici poate vă fac și un, nu știu, aș putea face o matrice în care să văd unde ar putea intra criptonele pe gain-uri per probabilități, ar putea și asta fi interesantă, poate pusă pe Patreon, dar aici 50, aici intră Celestia, ok? TIA intră aici, dar nu numai TIA, aici intră și Fetch, aici intră și Arbitrum, aici intră și Optimism, aici intră toate astea mai nouțe, ok? Astea mai nouțe ar trebui să intre aici. Cele mai vechiuțe, ca să ne uităm la genurile mici, deci aici intră astea ca TIA, SUI, TIA, astea, știi, astea, în mare parte, nu punem aici Solana. Solana ar putea intra la gain-uri mici de acum încolo, că deja a avut gain-uri mari, dacă e să ne raportăm. Solana deja este aici, BNB deja a fost aici, în regiunea asta, că oricum a stat destul de stabil, dar aici poți să te aștepți la gain-uri mici, ok, în zona asta. Mici de acum încolo ar fi acum Solana, îți dai seama, nu poți să te mai aștepți la Solana să facă 10x. Greu. Acum, Polkadot, aici ai Polkadot, aici ai Cardano, astea din Tier 2 din trecut, Cardano de aici face între 2 și 5x, adică na, Cardano acum e la 30 și ceva de cenți, 5x o duce în $1,50, ceva de genul ăsta. Polkadot acum e la 5, în 5x se duce în 25. Ok? Polkadot, Cardano, e-gold e posibil, acum nu știm la e-gold, că tokenomics-ul nu e așa rău. EGLD-ul ar putea fi tot în gain-uri mici, deoarece este din ciclu precedent, ok? Ai mai putea avea un chain link aici, chain link-ul are dus asta bine, ăsta link-ul, cu toate că gain-uri ar putea fi mici, ăsta ar putea fi mult mai stabil pe următorul ciclu de bull și ulterior ar putea trece aici un AAV care similar foarte bine, uite cum arată graficul de AAV. Da, poți să te aștepți la gain-uri mici, dar peste all-time high. Ok? AAV. Dacă ne uităm aici, nu știu dacă ăsta e graficul full, dar ne uităm să vedem. Nu este. Niciodată nu nimeresc graficul full pentru AAV, din păcate. O fi asta? Da. Bun, te uiți la AAV aici, zici că graficul ăsta e bearish, no way. Ai avut prima zonă de pump, consolidare, pump, bear market, e a doua zonă de bear market, din nou cu reacumulare aici. Asta e 80, poți să te aștepți, da, la asta chiar ai putea duce. Termen scurt ai putea duce 500-le, gen 5x-ul, termen median ai putea duce all-time high. Eu zic că monede de genul ăsta, gen AAV, se mișcă mai greu, dar când vor da drumul la motoare, vor fi niște motoare sustenabile, ok? De asta am zis, AAV și cu chain link, da, poți să te aștepți la un 5x, dar pe termen nu poți să aștepți la un 10, la un 20x realist de la ele, dar poate să dureze mai mult timp, adică poate să ia mult timp aici, mod de genul ăsta, mult mai bine structural dacă te uiți ca și trend aici, dar durează mai mult până când îți fac mutarea, ok? Mai poți să te uiți la un chain link care, da, posibil pe zona aia să n-aibă o mutare furibundă, dar pe termen lung să facă lucruri bune. Ok? Adică la chain link, dacă îl vezi aici în 10, poți să fac un 5x în 50 aici și apoi să-ți mai stea în lateral încă o perioadă până când îți face mutarea realistă, adică într-un an, 2 se poate întâmpla și asta, dar astea sunt play-uri long, ok? Acum ETH intră în același range de 5x. Dacă te uiți aici la ETH, 3 ar fi 15.000, intră în același range de 5x aici, asta e destul de clar. Capitalizare mai mare, intră în range-ul respectiv, n-ai ce să-i faci. Dar cu timpul, ăsta ar putea atinge chiar și 30.000 și cred că da, se poate. Cred că ăsta cu timpul și acum nu știi cu timpul, 5 ani, 6 ani, habar n-am. Ăsta poate să atingă și 30.000 spre deosebire de Celestia care poate să nu mai existe sau spre deosebire de altele care nu mai poate să existe, ok? Acum trebuie să te uiți și așa, depinde tu ce vrei să faci. Theta, tot în cazul ăla de 5x ar putea intra, poate mai mult. De ce la Theta poate mai mult? Pentru că Theta n-are inflație, ok?
același bottom, dar tot în zona aia, poate un pic mai bine decât Polkadot, dar în aceea zonă. Un 5x de aici te-ar duce în regiunile astea superioare între, desigur, zona de 5 și zona de 8 aici, realist vorbind. Ok, realist vorbind, asta ar putea fi bine. Acum că Theta vine și arată bine și acum e o companie care face profit cu Edge Cloud-ul, cu ce au venit și bagă și din profit în token și vedem asta, nu știu, ok? Nu știu. Eu zic realism aici în mare parte pentru ce am putea vedea. Bun. Acum a stat în acumulare peste 500 de zile. Da, în ce categorie aveți? Tot în categoria asta de aici, 5x, dar ar putea face popasul chiar și în cea de 10. Depinde foarte mult de cu ce vine în momentul respectiv. Are un plus față de cealaltă, nu are inflație, ok? Nu are inflație. Fetch tot a zice 10, 5-10x, nu în cea de 2-5, 5-10x FET-USD. FET-USD, similar caz cu Celestia, market makerii, trebuie să dea un exit aici la un moment dat în timp, vine povestea cu ASI, vin toate alea și ar putea aduce. Acum așteptările sunt mari, nu? Dacă observi aici, dar realist vorbind, odată ce atinge 5 o să scalez, între 5 și 10 o să scalez out din fetch, ok. Din fetch. Bun. Dacă Nvidia a performat așa, de ce nu a vedea și pe Asia asta? Păi Nvidia este o companie din Web 3, din Web 2, iar Fetch este din Web 2, care încă nu are profitabilitate. Asta e marea diferență, ok? Asta e mare diferență momentan. Momentan au doar ideea, au faptul că e AI pe blockchain, au toate astea, ar vrei să vii și cu alte chestii, cu produse reale pe care să le folosești după. Și cred că asta e ideea, de fapt, în spate. Zic că da, zic DIM. Ok, dacă ne uităm la DIM Saga, asta intră în categoria 50x din momentul de față. Poate categoria chiar mai mult, dar depinde. Depinde unde e bottom pe astea. Asta problema e că nu știe exact unde ar putea fi bottom pe ele, dar ar putea intra, dacă mă întreb de aici, din nivelul ăsta, 5-10x, adică nu în zona de 5x, ci 5-10, nu de 2-5x, 5-10x ar putea. Și am zis că asta odată ce vor pune bottom-ul, de urmărit, aici ai ceva volum, e suficient, n-a zice. Pentru ca asta să-ți schimbe un trend aici, măcar trebuie să-l vezi peste 1.6, măcar peste regiunea asta. Și atunci putem vorbi de un bottom care ar putea arăta ceva de genul ăsta pentru el și apoi ai putea avea asta, mutarea pentru DIM. Dar DIM, de unde spune bottom, eu îl văd 10x. Adică de unde spune bottom? Multe de pe Binance. Cred că se vor pompa porcește la un moment dat în timp. Porcește rău, adică ENA și Gold. ENA intră, ar putea categoria de 5-10x în mare parte. Acum, cele care vor face 20-50x sunt 10% și foarte greu de identificat. Foarte greu. Trebuie să te uiți pe dinamică, pe ce dinamică ar putea veni din spate, pe ce hype ai putea avea, nu știu, real world assets, poate, ar putea fi tokenizare, poate. Asta, adică alea probabil o să ia ochii la un moment dat. Trebuie să te gândești pe ce ar putea veni pe turnantă ca și hype. Bun. Păi nu mai vine cel mai mare bull market din istorie. Băi, încă se poate, dar probabilitatea scade din ce în ce mai mult. El ar putea veni pe Bitcoin, ar putea veni pe Ethereum, ar putea veni pe Aave, pe Chainlink, pe toate astea pe termen mai lung. Adică el poate să vină pe termen mai lung. Pe termen mai scurt, mai complicat ca dinamică pe timing, având în vedere câte criptomonede sunt, dar o să avem rally-uri bune, a zice. O să avem rally-uri bune de preț. Axelar clar intră în 50x. Eu zic ceva median, că poate vine un bull market mai mare, 20, 30, 40, 50x, rămâne de văzut. Eu ți-o zic la median, ok? La zona mediană. Bun. Unele de pe Real World Assets nu crezi că se vă încadrează OM, Axelar, da, se încadrează acolo, 50x, poate 20, 50x, a zice, în zona aia. Reza acum e sub 100 de milioane market cap și 2 miliarde blocați în ecosistem. Da, înțeleg, dar graficul arată așa. Și cam în asta intri. Mai avem vreo 30 minute de live, deci trebuie să începem pe analiză tehnică rapid. Da, arată așa. Arată așa. Ce poate să fie, dar arată așa graficul, înțelegi? Intri în cuțit în cădere în mijlocul la nimic. În mijlocul la niciun fel de suport din partea market maker, nimic. Zero barat. Okay? Înțeleg ideea, dar intri aici. Intri într-un potențial în care ai putea de aici pierde 85% în continuare. Bun, eu am intrat în SEI. Da, SEI nu e rău. Ai o structură un pic mai bună. Pardon, mă scuzați. Ai o structură mai bună aici măcar. Ok? O structură mult mai bună de care poți să te legi față de celelalte și market maker care poate să apere regiunile respective.
Solana e în range-ul 2.5x de aici, adică nu știu dacă poți să te aștepți la mai mult. Maximum 10 de la Solana, dar din nou, Solana a fost $10. Deja a făcut 20x. Despre ce vorbim? Bun, deci cam asta. Dacă v-a plăcut, aici aveți butonul. Îl găsiți. Moon the likes. Toate linkurile din nou le găsiți aici. Oficiale. Bun. Am avut și un giveaway pe pagina Crypto aici, dacă merge pe Twitter. Bun. Pentru Beach Please. Nu știu dacă s-a dat. Vedem. Vi-l arăt. Pagina asta va fi strict de informații, ok? O puteți găsi aici, se numește exact așa, Crypto aici. Nu știu dacă s-a dat, nu cred, dar probabil se va mai da acest bilet VIP de 360 ceva, nu știu, 360 de euro la Beach Please, care începe, nu știu, de mâine, de poimine, nu mai știu exact, dar aveți aici pe pagina Crypto aici și aici puteți vedea ce s-a întâmplat. De exemplu, CFTC Chairman spune că 70-80% din criptomonede nu sunt considerate titluri de valoare, securities. Deci, de la ăsta Gary Gensler care zicea, da domnule, toate sunt, acum apare la polul opus că 70% nu mai sunt. Ceea ce e bullish din nou pentru altcoinuri overall. Ce am mai văzut aici? Portofoliul de BTC al guvernului german scade sub 1 miliard, deci nu mai au mai mult de 1 miliard. Mai vând? Păi nu prea o să mai aibă ce la un moment dat. Vaneck și ARK Shares 21 au depus cerere pentru ETF Spot Solana. Casa Albă spune că Biden ar servi un al doilea mandat complet dacă va fi reales. El ar vrea, dar moartea... Asta e întrebarea aici, știi? Biden vrea, dar moartea îl lasă? Asta e chestia de întrebare. Președintele Fed Jerome Powell, și asta mi se pare important, poate trecut pe sub radar, datele din Q1 2024 nu susțin încrederea în inflație și traiectoria către reduceri de rate. Vedem, reducerea ratelor nu este potrivită până când nu există o încredere mai mare că inflația, da. Și poate, nu știu, Jerome Powell știe ceva. Mâine avem datele pe inflație și vedem, țineți ochii tot aici și la mine pe Twitter, la fel Real Daniță, deoarece le dau, de obicei când am ceva de comentat, dau retweet aici. Reducerea ratelor prea târziu ar putea slăbi economia, corect, deci asta mai încerc și el, că dacă reduce prea târziu, nici așa nu e bine. Economia SUA se extinde într-un ritm solid, aici se referă la S&P 500, condițiile de piață a muncii s-au răcit, dar rămân puternice. Unde? Că mare parte din cei angajați sunt din partea guvernamentală. Inflația ridicată nu este singurul risc cu care ne confruntăm. Păi care mai e unul? Care? Zine Jerry, că a vorbit și azi Jerome, vorbește în fiecare zi acum, care limbariță la fel ca Daniel Niță. Bun. Deci aici găsiți și pe mine, care nu pot să trec de 45.000 de urmăritori pe Twitter. Am rezistența aici, cum ajung la 45.000, cum rachetă în jos. Am o teoria e destul de clară și simplă. Sunt mulți boți care când dau un tweet vin năvală să-mi dea follow. Pe urmă algoritmul îi lichidează, adică Elon îi lichidează, ăsta e. Adică nu sunt oameni noi, cam asta e treaba. Aici algoritmul în sfârșit e prost, el așa cum e, dar pare că își face cât de cât treaba. Un video ăsta îl puteți vedea aici. Nu pot să vă dau cu sound, nu pot să vă dau cu nimic, dar puteți vedea cam așa ceva arată. Bam. Vor ne luăm strike, dar vedeți la mine pe Twitter sau pe Instagram. Hai să vorbesc și Instagram și apoi trecem la analiză imediat pe BTC și pe toate piețele. Mai avem puțin până când începe meciul, deci mai avem ceva aici. Vă arăt și Instagramul. Aici, rapid, vorbim și despre socks. Despre șosete nou, imediat despre socks nou. Vedem ce s-a întâmplat și la cât mai e prețul. Aici mă găsiți Real Daniel Niță și aici nu o să vă dau un mesaj nici în privat pe Facebook, nici pe Instagram, nici nicăieri, ok? Le puteți găsi aici pe toate, tot, plus inclusiv video ăsta care a făcut foarte multe furori și a fost foarte, le găsiți pe toate, tot aici pe Instagram. Bun, hai să începem, doar ce am venit să pregătesc cu popcorn pentru meci cel mai probabil. Nu urmăresc foarte mult ca pe afară, dar când văd vreun proiect interesant, încep să mă interesez de el. Ok. Bun, hai să vedem ce a făcut Sox No. Unde îl găsim? Sox No. A făcut, așoara avea era 2-3, s-a făcut 4, cred, la listare, dar ne uităm imediat, ceea ce e bine pentru cei care au prins tichetele la Launchpad, au făcut ceva bani, ceea ce e normal. Bun, a anunțat și aici ce este What's L Sox 9, puteți să vedeți aici cum puteți să-l puneți poate la staking cel mai probabil, dar mă interesa, realist, mă interesa unde e, s-a listat
Ai mai văd că a dat și Benny aici în Stocks, nu, și pe Exporter și pe MaxC, dar vreau să găsesc link-ul. Where is the link, sir? Vreau doar să apăs, atât a fost și un airdrop din TV. Vreau doar să apăs. Vreau doar să apăs pe un link să mă ducă unde trebuie, dar nu aici. Păi compas, nu știu, e aici, ia să vedem. Sox, nu, e, bun, este. Bun, arată cam așa. Acum asta nu știu ce s-a întâmplat aici, sincer. Din câte știu eu, n-a avut Wix până 0.37. Cred că a avut la listare poate pe Multiverse X, dar nu-i face cinste graficul ăsta, deoarece el, realist, a început de pe aici. Ar trebui reglat un pic. A început de pe aici, din regiunea asta, undeva la 7. Asta aveți prețul din Launchpad și acum stă în 26, ceea ce bine. Ce vreți să vezi la el? Rounding bottom, dar să țină regiunea asta. Aici să nu facă neapărat ce a făcut Tada, în care a avut o urcare foarte, foarte agresivă, s-a dus și abia apoi s-a făcut asta. Tada, posibil acum să-ți încerce un bottom, dar n-ai vrea asta, ai vrea mult în lateral, cu toate că piața e cum e în momentul de față, vrei mai mult în lateral, vrei mai multă reacumulare aici pentru mai sus. Important e că n-a fost sub 0.7. Vedem acum continuarea și îl mai analizăm în videourile viitoare. Bun, hai cu Bitcoin. Hai cu BTC-ul, că trece live-ul ăsta fulgerător de repede. BTC-ul 57.8, ăsta e pe futures, ne interesează graficul normal de BTC. Bun. BTC-ul nici măcar n-a putut 60.000, nici măcar a fost foarte aproape 59.500, n-a putut 60.000. Poți să te gândești la modul ăsta că da, sellerii sunt în control în continuare, atâta timp cât nu urcă 60.300, ultimul nivel de aici, dar și din trecut dacă te uiți. De aici de suport 59.4, 60.000 din regiunea asta de rezistență, de aici, din 2021, până când nu uși peste regiunea respectivă. E destul de clar că sellerii sunt în control și n-ai ieșit, chiar dacă încerci aici un bottom minim, n-ai. Vrei să urci regiunea 60.186 și apoi vrei să urci peste 63-64.000. Confirmarea că lucrurile arată bine, $64.000, destul de clar range-ul ăsta de aici. Până atunci, sellerii urși în control. E destul de clar, uitați-vă la grafic, adică uitați-vă la grafic, sellerii în control, probabilitatea e să mai testăm regiunea asta sau poate mai jos, momentan, vreau să suntem și la RSI oscilatorii, tot, da, foarte mult lateral aici și pe stocastic, la fel și aici pe BTC, pe MACD, nu e nimic de legat bullish, aici poți să zici că ok, o vânzare super agresivă aici, poți să te gândești la modul ăla. Germania a vândut foarte mult Bitcoin, peste 50%, mai cred că mai peste 60% din ce dețin, mai au 40% și ai văzut această vânzare foarte, foarte mare. Totuși prețul nu s-a dus sub 50.000, dar nu avem la ce să ne legăm. Dacă te uiți și la weekly aici, n-ai aceste legi. Nu prea ai de ce să te legi, să ștergem asta. Trebuie să urci peste zona asta, foarte, foarte importantă, și o să o facem cu altă culoare. O să facem aici cu roșu frumos și o să facem și mai mare ca să se vadă. Asta e zona care trebuie trecută, ok? Asta e linia din nisip, 60.200. Peste zona aia putem spera, până atunci urși în control. Dacă ăsta e bottom, probabil va dura ceva timp, întoarcere în bottom și de-abia apoi ceva. Mențin că punem bottom în iulie? Yes. Mențin că punem bottom în iulie. Adică luna asta e posibil să mai ai niște căderi în range-ul ăsta de aici. Zice că nu suntem departe de un bottom, că e aici, că e un pic mai jos, probabil e pe vine. Nimic nu s-a schimbat neapărat în analiza pe Bitcoin. Ai avut aici o mutare, eu mă aștept să fie un pic mai sus. Ca și EMA-uri, poți să observi 9 EMA, nici măcar nu poți să ai o închidere peste 9 EMA care îți dă trendul, știți foarte bine, foarte agresiv în sus sau foarte negativ în jos. Momentan este foarte agresiv în jos, având în vedere că nu poți să urci peste 9 EMA. 21 EMA, foarte important, vine la linia roșie 60.200, deci nu face sens range-ul ăla pentru a spera la o remontada. Speranța la remontada vine aici, măcar când duci peste nivelul de 21 EMA. Până atunci nu prea confirmarea clară vine la 63-64 de mii. Weekly-ul, dacă ne uităm cum arată weekly-ul, aproape de cross între 9 și 21 EMA, not good. Ai putea vedea o acumulare, 55 EMA urcă,
ceea ce este bine. Ai putea să vezi o acumulare până la final de lună între 21 și 9 EMA și am mai văzut asta, adică între astea două average-uri de aici, 50.000 și regiunea asta de aici de 60.400, asta ar fi ce cred că vom vedea până la final de lună, unde e posibil să formăm un bottom aici, dar probabil ceva retestări în regiunea de jos. Nu cred că am scăpat momentan. Dacă te uiți la RSI pe weekly, îți vine la un mic bounce aici, dar nu cred că e unul care ne va duce prea sus. Stocasticul, da, intră în zona asta de jos, poți să zici că este acolo. Nu cred. Cred că, da, bottom-ul, ca și confirmare, bottom-ul luna asta, dar e posibil să vezi ceva de genul ăsta înainte să vezi bottom-ul real. Dominanța, ca să nu zăbovim. Arată bine pentru alțuri aici, arată bine, dar arăta și mai bine dacă ar pierde regiunea asta, 53.8. Acum aceste linii sunt prea groase. E prea gros, domnule, asta zic, uite aici, bam. Acum mai bine și o punem cu altă culoare, nu știu, un galben, un verde, ce vă place, un portocaliu, un galben așa, bam. În zona asta de aici, 53.8, aici poți să-ți faci speranțe, totuși e bine că a găsit rejectări de mai multe ori pe nivelul de 55.9 aici, vezi, bam, de mai multe ori, chiar mai jos poți să zici 55.7. Bam, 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 nu poate să urce peste nivelul ăsta. Arată bine, numai că trebuie să vedem o confirmare aici. Altcoinurile, not bad. Se poziționează bine pentru ceva final de an aici, pentru poate o cădere în range-ul ăsta pentru final de an. Un bounce și apoi poate cine știe început de 2025. Asta ar fi cazul frumos aici pentru dominanță. ETH și ETH BTC. ETH mai bine. Am zis mai bine ca Bitcoin deoarece ți-a ținut nivelul ăsta, nivelul de 2890. Vedem, aici pe ETH vine ETF-ul, dar vine și Grayscale care vinde. Contează dacă o să fie mai mulți bani în ETF decât Grayscale care poate să vândă. Ok, din punctul ăsta de vedere, dar așteptați-vă la ceva vânzări de la Grayscale, similar ca în cazul Bitcoin după ce se aprobă S1. Rămâne de văzut dacă vin niște urcări, niște acumulări reale de la ETF. Asta e important. Bine, dar la ETH e destul de simplu. Imediat mergem pe un alt grafic. E destul de simplu aici la ETH. 3236, atâta timp cât e sub range-ul ăsta, încă la nivelul de daily, la 4 ore arată mai bine, dar la daily, seller încă în control. Hai să ne uităm un pic aici, la fel ca Bitcoin n-a putut să duce peste 9 EMA, nici 21 care vine în zona asta de aici. Deci dacă Bitcoin era în zona de 60.000, 260.500, la ETH ai clar nivelul de 3243, un pic mai bine decât Bitcoin, deoarece ți-a făcut minim în urcare, un fel de bottom aici pe termen scurt și acum trebuie să țină nivelul de 3075, dacă nu fake out înapoi în range low și mai departe. Dacă Bitcoin face range low, probabil și ăsta din nou se va întoarce la range low aici. Probabilitatea, hai să ne uităm pe timeframe-urile mici, bearish momentan, pare că probabilitatea e să pierd din nou regiunea de 3075 pentru a vedea range-urile astea din nou de sub 3000. Până când urcă peste range-ul ăla, nu putem fi bullish aici pentru ETH. Și cred totuși că la macro, indiferent ce se va întâmpla, că acumulează range-ul de 2700, că acumulează range-ul de 2400, cred că ulterior va încerca spre all-time high. Okay. ETH BTC, ETF pe Solana, e posibil, eu am zis anul viitor, anul ăsta nu cred. Okay. Anul ăsta improbabil. Improbabilitate. Bun, se întâmplă ceva aici, primesc foarte multe mesaje pe care nu pot să le citesc pe toate. Bun, 0053. Bine, din nou ăsta pare că formează un bottom ușor aici. Finally, e posibil să dea rezultate faptul că ETH este pe primul loc în portofoliu. Vă reamintesc portofoliul găsiți pe Patreon, aveți linkul mai jos, complet. Bun, și cu ce vreau să fac mai departe. Dar bine ăsta, de speranță aici. Vrem să vedem clar 5 și apoi 6. După 6, bam, rachetă, 7, 9, 8. Și zonele astea superioare unde aș vrea să mă descotorosesc de ETH. Dar până atunci pare că nu și-a făcut mutarea și din ce în ce mai bine aici ETH BTC. Place. Asta și dominanța arată cât de cât bearish aici. Not bad. Acum, UST.D. Da, UST.D. Dacă la Bitcoin ai zice distribuție și continuare, și la asta zice la fel, nu? Corect, domnilor, adică ne bătăm cu apă rece, dar ce ar însemna asta de fapt? Dacă Bitcoin arată cum arată,
Și ăsta arată așa la fel ca Bitcoin, adică arată că ți-a spart nivelul ăsta de trend, bam, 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 Bitcoin 60.000, retestare, reg baby Angeli în jos. Poți arată că posibil altcoin-urile să părea cât de cât ștafet aici. Eu așa o interpretez momentan. Atâta timp cât menține suport rezistență, de fapt, sub 5.75, asta poate fi doar test aici pentru continuare în nivelurile astea de jos. Aceeași analiză pe care o fac de multă vreme, multă vreme și anticipam o posibilă intrare din nou în range-ul ăsta de aici pentru oportunitate. Am zis că din nou e oportunitate. Regiunea asta de aici pentru UST.D. Dar din nou, atâta timp când nu zrea măcar un 6 ceva, nu e neapărat de așa de îngrijorător momentan aici. Pare că din nou va încerca o retestare ulterioară în regiunea asta de aici măcar. Total 3. Mai băgăm niște apă. Total 3, da, Total 3 ca rezistență, trebuie să duci înapoi peste 581 la weekly, arată cam așa momentan. Hai să reevaluăm, ți-a făcut o mutare bună în regiunea asta de aici, mai un pic de suport undeva în range-ul de 516, e posibil să vezi asta de la el, ok, până când vezi un breakout, dar e foarte important. Foarte important să ne menține nivelul ăsta, chiar că merge mai jos, gen până în 440, e important să mențină aici. Pare partea din Wall Street cheat sheet de necredință într-un raliu, dacă e să o iei așa. Binișor, dar vrei să vezi ca să fie asta bottom-ul, vrei să vezi urcare peste 614 și da, urmează chestii frumoase pentru altcoin-uri după. EGLD stă binișor, corect, ne-am uitat mai devreme și la EGLD, mai știu ceva de like-uri, nu era... Era să uit, apăsați, loviți-l cu putere, 740 aici, băgați-l în spital butonul de like. Bun, bine, da, bine, arată bine. Looking good, sir, looking good. Target, we have target pe gold, aici 44 în prima fază, ar putea fi realist, 44-38, dar aici cred că vine rejectarea. Pentru e-gold încă n-a atins range-ul ăsta, dar de aici așteptați-vă la niște rejectări în primă fază, nu neapărat overall, dar arată bine, adevărat, și arată bine aici, arată bine, analiza rămâne aceeași, batem aici pentru e-gold, mai devreme sau mai târziu. Eu am violat butonul de like, nice, bun așa, bun. Da, deci asta, mai era ceva aici de analizat, nu neapărat, Fear & Greed-ul e unde trebuie, TIA e unde trebuie, TIA, da, posibil, batem aici, dar vrei să-ți mai retesteze măcar o dată range-ul ăsta, voi mai cumpăra? Da, aici. Voi mai cumpăra, dacă e nevoie, merg mai departe cu ce cred că se va întâmpla ulterior. Q&A-ul vedem pe cădere, dar hai să facem super chat-urile deoarece începe meciul și mă înjură lumea că n-am făcut super chat-urile aici. Mulțumim pentru ceea ce faci, felicitări de românesc din toamna 2020, mersi Arabel Ruscanu, ne păstrezi speranța vie, Daniel, aici până la final. Da, speranța e vie în continuare, adică uite-te unde ești în mare parte în partea asta de ciclu, dar trebuie să-ți faci temele mult mai bine pentru următoarea urcare. Dacă acum nu ești ok, nu știu ce va veni, știu că doar eu am de făcut, foarte bine. Asta e foarte bună a lui Vlad Mihaiesc, ce nu știu ce va veni, eu știu doar ce am de făcut. Bravo. Te rog, Lux facem, Lux, mai am și eu o mică poziție de șemințe în asta, încă e la farmat, mi-am scos mare parte din ea, că am farmat la început pe Lux, dar hai să ne uităm aici pe Lux Rare, dacă se apropie de ceva, batăm sau se duce mai jos, pare că are ceva buy rate sub nivelul ăsta de 4, ar putea, realist, după ce a picat în cap foarte mult, erau așteptări mari de la asta, inclusiv de la mine, s-a întâmplat asta. S-a întâmplat asta, caz frumos ar fi un potențial bottom aici ulterior și urcare nivelul ăsta pentru el. Și aici ar fi din nou prima zonă de sell, realistă 38 de cenți. Frumos, dar în prima fază vrem să vedem reluarea zonei de 005. Bun, ce mai avem pe aici pe analiză? Ce mai scade? Ce mai crește? Aici, VAX, U, vreau să scad prețul mediu pe care l-am în 6 în portofoliu de risc aici, nivelul de 1.9. Și vedem de aici, probabil un bounce mai sustenabil de aici ar putea fi. Dacă am cumpărat regiunea asta de 6,
162 și cumpăr și range-ul ăsta, aș putea avea un preț mediu destul de bun, măcar în 3-4 în regiunea respectivă. Injectiv. Bun, Injective aici mi-am luat poziția în 21, nu mai mă interesează momentan. Dacă se întoarce aici, voi mai vinde un 20-30% din Injective. Okay. Mai dacă se întoarce spre 32 momentan. Nu, Reza mi se arată așa, adică, na. Nu m-aș atinge neapărat momentan. Seiu, da, mi se pare spre zona 2 de bottom. Mai e zona 3, undeva în regiunea de 0.15 până în 0.9. Nu știu neapărat dacă o vom mai atinge zona 3, dar pare că zona 2 va fi retestată măcar. Saga. Încercare aici pentru Saga n-a putut. Peste 1.5 vorbim de potențial bottom pe Saga. Până atunci doar o remontadă mică aici. Și atât. Nimic. Solana, nici nu arată prea fitness. Vrei să rea regiunea de 160-165 ca să putem vorbi de orice pe Solana. Încă nu arată extraordinar. Totuși weekly-ul în favoarea taurilor în continuare aici. Seamănă foarte, foarte mult cu ce a făcut aici înainte de această urcare. Axelar s-a luat pachet, momentan nu mai iau pachet. Am luat un portofoliu de risc aici. L-am așteptat ceva, am luat aici în portofoliu de risc, mai mă interesează zona 0.33, targeturi de exit aici, sus. Fetch, nicio speranță de la Matic, ba da, Fetch încă nu, bearish, încă e posibil să vezi încă un leg down aici. Având în vedere cum arată Fetch, zici că Bitcoin, da, face sens analiza că ar mai retesta low-urile sau poate chiar un pic mai jos înainte de orice, că Fetch încă poate nu și-a atins zona aia de low, care zona de low ar putea fi aici, unde aș fi interesat din nou să cumpăr spre 0.7 pentru Fetch, încă bearish. Aici Link mă mai interesează de a mai acumula, de asta long term ar fi sub zona de 12-10, aici ar fi cât de cât relevant, dar și ăsta cât de cât bearish. Aici ne uităm și la lucruri bullish imediat, ca să nu intrăm în depresie total. Ne uităm. Ce am zis? Mai canalizez că am uitat. Matic, da, Matic este speranța. E un fel de BNB așa, ca și structură de piață. Bate Anglia sau bate Olanda? Băi, aș vrea să bată Olanda, dar mie că Anglia are din nou bulan. Nu știu de ce am așa un sentiment ăsta. Nu-mi plac deloc. Bun, asta a făcut și BNB. Ar putea fi un BNB și vă arăt imediat ce ar putea fi. BNB-ul știți foarte bine, era 180 aici, s-a regiunea asta de mai multe ori și de-abia apoi s-a făcut all-time high. Matic ar putea fi în aceeași traiectorie și să uităm la BNB, care, îți dai seama, stă foarte bine în continuare aici, că nu are selleri. Nu are selleri foarte bine. Matic ar putea fi aici. Okay. Ce ai fi zis aici? Cât de rău arată BNB? Așa-i. Matic ar putea fi aici. Și are sens destul de mult, foarte similar, adică dacă pui graficul ăsta 1 pe 1 ar putea fi destul de rău. Hai, am putea, nu știu neapărat ce ar ieși. Unde era? Aia ar fi un plus pe aici, așa, da, pe aici. Matic, da, cu Matic aș vrea, dacă se poate. Dacă se poate, asta zic. Dacă se poate, cu Matic aș vrea. Și arată așa. Ăsta e Matic-ul și ăsta e BNB-ul, dar nu ne arată extraordinar așa. N-arată ce trebuie. Pe logaritmic. Mai bine așa. Da, uite-l. Bam. Azi dăm. Bam, zici că are același market maker. Bam. Bine, asta deja trebuie să fie în regiunea asta. Arată cât de cât similar, aceeași structură, același pump, aceeași chestie. Ăsta e hopiumul, să zicem așa, pe care ai putea să-l ai. Ăsta e hopiumul pe care ai putea să-l ai, să zicem, pe Matic aici și revenim Matic. Ok, bun. Acum, dacă ar face un BNB, care ar fi regiunea asta? 75 de cenți. Peste 75 de cenți poți să te orientezi spre all-time high aici sus. Ok, pentru el. Bun, atomul depresie, mai mă interesează până când atinge 2. O să vreau scap de el, desigur, ca și Polkadot pe care l-am.
a porcat un preț entry mai bun aici, cu toate că pe ăsta l-am luat de aici, țineți cont. Dar ăsta mi-a dat TIA, ăsta mi-a dat SEI, ăsta mi-a dat mai multe airdrop-uri, ceea ce nu pot să-l înjur atât de tare, dar ce mi-a dat bine. Mi-a câteva pachete bune, având în vedere că eram de la început în el, nu pot să-l înjur atât de tare, dar înțeleg că îl înjură cei care, care n-au făcut, nu știu, l-au pus la staking, n-au făcut mare lucru cu el, dar pare că și ăsta face un mic fake out aici și ar putea avea o remontada. Bun, am zis că ce urcă. Tada urcă. Da, Tada nu e rău. Dacă ai urca peste un 8.3, te-ai putea gândi. Și au făcut update la aplicație. Ia stai așa să ne uităm la Tada. Că văzusem ceva la un moment dat. Cred. Ia. Da, huge milestone. S-au dus pe BNB Chain, pe PancakeSwap. First Multiverse X implementation cu BNB, ceea ce e bine, trebuie să ducă și mai multe chain-uri. Neurochain, un partnership aici. Bun, altceva. Bun. Community. Da, folosim ceva de app. Uite aici. Extended white paper, the launch of buyback mechanism, toate cele și cred că și vine și aplicația câteva zile, din câte ceva citisem pe aici, pe la ei. Deci au niște update-uri care ar putea să-i propulseze aici. Au nevoie de lichiditate, îți dai seama. Au găsit ceva aici, au nevoie mai mare lichiditate pentru a vedea regiunea asta la 15-18. Nu e improbabilă, dar vrei să urci peste 7, 9, 8 ca să poți să visezi la asta de la Tada. Bun. Hard înapoi peste un cent. M-ar mai interesa Hard, da, nu cred că și-a spus ultimul cuvânt, cred că în toamnă va mai avea un raliu, cel puțin asta consider, de asta probabil regiunea asta ar fi una importantă. Nu m-am interesat 006 aici pentru Hard, posibil să vezi asta în toamnă de la Hard, vedem. Best case scenario l-am mai zis pe Hard, 10 cenți, 10-17, asta e best case scenario din punctul meu de vedere pentru Hard, aici. Shocks, am vorbit mai devreme de Shocks, aici 2 minute, se cântă imnul, cântă Bellingham sau? Ce părere ai de volum de BTC în ultima lună? Ia să ne uităm, dar ne uităm pe Coinbase. Neapărat aici. Coinbase. Un pic în creștere, nu? Și pe partea de pe weekly, în creștere pe monthly, nu e așa de mare, ce e drept. Dacă te uiți aici pe aici, totuși la jumatea lunii, aici mai mare asel, aici mai puțin. Ai putea să o interpretezi bullish, deoarece ai avut guvernul german, tot așa că au vândut, totuși volumul de vânzare nu este mare. Ai putea să o interpretezi că nu există încă buyeri mari. Poate dacă e vin, mai ales din toamnă, ai putea să vezi o urcare. Ajutăm și la ENA repede ca să ieșim că începe meciul. ENA nimic altceva, regiunea de acumulare din punctul meu de vedere, până în 28 de cenți aici pentru ENA. Vedem, când urcă ENA peste 51. Putem să ne gândim, ONDO, da, m-ar interesa, dar nivelurile astea de aici, 54-70 de cenți, în niciun caz aici. AAVE, da, cred că o să fie o mega surpriză la un moment dat. Macro reacumulare pentru AAVE aici, cred că o să fie o mega surpriză la un moment dat pentru AAVE când va da drumul la motare. Asta mi se pare din nou range bun, cu low risk cât de cât, față de altele. Adică mai repede m-am uitat la AAVE. Teta la fel, poate fi o surpriză frumoasă dacă menține nivelul ăsta minim, un alt minim în urcare aici. Ar putea fi o altă surpriză pentru toamnă aici pentru piață. MPC-ul și ar putea fi o surpriză frumoasă aici dacă urcă peste nivelul de 23, ar putea încerca din nou nivelurile astea plus ZK, care ar putea fi și el o surpriză frumoasă în toamnă. Bun. BIM în portofoliu de bază, da, este în portofoliu de bază, suntem imediat la el, a început și meciul. Zăche, da, dacă s-ar duce aici, ar fi din nou oportunitate pentru a vedea asta. BIM. The Lord of Copium, The Copium. BIMX. Bun, BIM. Da, BIM, frumos bounce, dar vrei să-l vezi înapoi peste 1.6. Până atunci încă e probabilă și regiunea asta de jos ca ultim scenariu. Pe bursă n-avem, ne-am uitat un pic mai devreme, dar nu prea avem ce vedea atât de mult. Coin suferă, da, n-arată bine. Arată ca Bitcoin înainte să pice în range-urile de jos, bearish, ok. Bearish, n-am văzut nimic, ăsta e long term play, dar bearish, probabil zonele astea două, la fel ca Bitcoin, le va întinde la un moment dat în timp.
DXY-ul, mic bounce, dar încă bearish. Aici vedem mâine inflația care va conta destul de mult. După cum arată, pare că piețele vor avea un dump la inflație mâine. Nu știu, probabil inflația, știe Jerome ceva. Inflația nu va veni atât de bine pe cât se așteaptă oamenii. Path aici, încă în zona de low, mai acumulez sub 10 dacă e nevoie. S&P-ul all-time high, dar nu mai astea mari fac. All-time high. Și e nasol aici că aurul arată bine versus BTC. Cât de cât pe termen scurt, pe termen median, nu? Tesla ajunge la rezistență mare, atenție, știu că ați luat poate mulți poziția pe care am luat-o și eu la 150 în același timp cu mine, ajunge spre rezistență în 285, faceți ce vreți cu informația asta. VIX-ul aici dă ceva speranțe că mâine vom vedea volatilitate, cred că mâine vom vedea roșu pe piață la inflație, cel puțin asta arată. Avem Meta aici care și apare un pic corectivă, dar stă încă bine. Nvidia, Moon Baby, aici pare un all-time high predispus. GME-ul care revine un pic 25, dar nimic fenomenal. Bun, mai vedem și partea de ETF-uri, cum arată. EBIT, 32 pe EBIT. Nu ți arată bottom aici, ți arată posibilă continuare. Uite la EBIT, dacă EBIT-ul îți ia 36 ca suport, s-a terminat dump-ul. Până atunci, e încă în favoarea urșilor aici, că îți vine să crezi sau nu. TLT un pic pe urcare, pare din nou un bottom. Dacă ne uităm aici la obligațiuni, obligațiunile nu fac mare lucru azi. Boring. Știam că o să trecem 3 minute, cred că nu muriți din meci, nu cred că dă nimeni gol. Dacă dă cineva gol, vedem. Bun, commodities, with aici, da, nu e, pare că nu e încă, a avut un mic bounce, dar pare că nu e încă aici, văd subsolul și m-ar orienta o poziție aici pentru grâu. Gazul natural și îl dă un pic în jos, probabil se va întoarce în low, poziția asta deja bună aici, fumată. Cafeaua urcă un pic, orange juice, bull market istoric pentru orange juice după 79 de ani. Iar crude oil un pic în lateral. Ok, cam atât pentru astăzi. Ne auzim în următorul va fi desigur duminică. Până atunci dați Instagram, aveți Twitter, aveți Patreon-ul jos. Până atunci le găsiți pe toate linkurile. Nu uitați că avem un sponsor pe canal, cel de la XFi. Aveți link-ul în descriere, puteți testa exchange-ul pe care și eu îl folosesc și toate alte link-uri le aveți acolo, VPN, tot le găsiți cu reducere de 67% la VPN, le găsiți jos. Much love, stay safe și ne auzim. Welcome. Don't Banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și bravo, Bobe!
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajungea.